Bună ziua și bine ați venit la dezbaterea organizată de RFI România, industria cărnii între realitățile românești și provocările europene. Îi mulțumesc în primul rând, sau vă mulțumesc dumneavoastră în primul rând, speakerilor, celor care sunteți aici alături de noi, de asemenea și celor aflați în audiența acestei dezbateri și îi mulțumesc și lui Gabriel Gherghescu, jurnalist TVR la emisiunea Viața Satului, pentru că este alături de mine, suntem împreună aici în studioul RFI. Bună ziua, Gabi, îți mulțumesc mult pentru prezență. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație, le mulțumesc și eu celor care și-au făcut timp astăzi să fie alături de noi, să încercăm să punem câteva jaloane pe această temă, pe acest subiect extrem de important, mai ales că lunea este o zi foarte plină, indiferent de domeniu. Iată, oamenii încearcă să se conecteze, intre din ședință în ședință și încă o dată le mulțumim că și-au făcut timp să fie alături de noi. Așa este. Dacă ar fi să contextualizăm, a spune doar că, sau aș pleca de la faptul că, după cum știm, carnea este produsul care grevează cel mai mult deficitul comercial al produselor agroalimentare. Avem și sectoare în suferință, cu precădere sectorul cărnii de porc, care, iată, are un declin major în ultima perioadă. Te-aș ruga să-mi spui și cum vezi tu această evoluție a sectorului. A fost o perioadă bună în urmă cu ceva ani, în special în sectorul cărnii de pasăre. Încet, încet au început să apară, din păcate, problemele. Știm că pesta porcină africană, tot, să zic așa, între ghilimele și cu umorul negru de rigoare, zburdă prin România. Suntem țara care îngrozește Europa din cauza numărului mare de focare de pestă porcină și mai ales din cauza lipsei unor acțiuni serioase și concrete. România este membra unui program care se desfășoară din 2015 la nivel european de luptă, să spun, împotriva pestei porcine africane, a primit asistență, a primit bani suficienți din partea Comisiei Europene, dar rezultatele se lasă așteptate. Au fost și câteva controle, să le spun, din partea Comisiei Europene în România să vadă dacă a fost aplicat programul de combatere a pestei porcine africane. Din păcate, una au spus cei de la Bruxelles, specialiștii, alta s-a făcut în România, banii s-au cam dus și ar trebui ca Rezultatele spui că nu se văd. rezultatele nu se văd, peste un milion și ceva de euro, mi-am notat numai puțin, te rog, pentru că cifrele sunt descurajante pentru situația în care ne aflăm. Numai despăgubirile au fost până acum de 190 de milioane de lei, aproape. Până în 2020, mai mult de 100 de milioane de euro, numai despăgubirile. Ori dacă o ținem în ritmul ăsta, nu prea văd unde am ajunge. Acest Da, sec... Da, te rog. vreau să remarc cifra de care spui. Pentru a contextualiza și zona europeană, să spunem că așteptăm și o nouă politică agricolă comună, noi condiționalități pentru producători privind protecția mediului, nu bunăstarea animalelor, utilizarea antimicrobienilor și pentru a pune și bomboana pe tort, să spunem, am văzut și o orientare a consumatorilor către ceea ce cum să o numim, carne sintetică, o carne făcută în laborator, Nu o știu carne deocamdată să aibă o biotehnologică. denumire unanim acceptată. Deocamdată se folosește carne sintetică, carne legată de sintetic și cu denumirea de carne, cum ai spune, brânză din orice altceva în afară de lapte. Nu se leagă. Probabil o să vină și, sau nu știu eu, să fie apărut o denumire care să fie unanim acceptată. Legat de contextul european și încheiem, după care intrăm, ți-aș propune să intrăm în dialog cu Sigur. invitații noștri, cred că nu numai pentru România, pentru toate țările membre ale Uniunii Europene, avem un moment istoric. Toate programele, nu le mai denumesc cele care sunt, dar toate programele care vor constitui politica agricolă comună, și toate mecanismele de redresare, de reziliență și așa mai departe, reprezintă o șansă unică pentru România. Nu cred că ne vom mai întâlni cu o asemenea șansă, cu o asemenea dorință de a sprijini, de a dezvolta și efectiv de a arde niște etape. Noi avem șansa unică de a arde niște etape. Aduceți-vă aminte cum au trecut, o generație a trecut de la telefonul cu fir, a trecut la wireless. Nu a trecut, s-a trezit în wireless, de fapt, n-a ars niște etape. Așa am putea să facem și noi și sper ca România să tragă cele mai bune foloase din această șansă unică. Nu știm ce va fi peste 15 ani cu politica agricolă comună, care vor fi direcțiile de finanțare, dacă vor mai avea intensitatea de acum. Specialiștii spun că nu, o să scadă sprijinul financiar, așa că ar fi bine să folosim
tot ce avem la îndemână. Aceasta este introducerea noastră din studioul RFI și atunci vă propun să intrăm deja în dezbatere. De asemenea, voi face prezentările dumneavoastră ale speakerilor la momentul potrivit pentru a câștiga timp. Să spunem doar că de la Bruxelles este și Mihaela Gherghișan, colega noastră, corespondent RFI permanent la Bruxelles. Remarc acest lucru tocmai pentru că, iată, am vorbit aici cu Gabriel Gherghescu despre nota și conjunctura europeană. Vă propun să începem dezbaterea și îl invit pe domnul Adrian Pintea, director general al Agenției de Plăți și Intervenție pentru Agricultură, APIA, să ne facă o scurtă, succintă prezentare. Îl invităm pe domnul Pintea pentru că să fie alături de noi, pentru că vrem să începem cu veștile bune. Știm că de obicei APIA face o sinteză a unor ajutoare de stat, să le numesc așa. Vă rog, domnule Pintea, vă mulțumim pentru prezență și vă ascultăm. Bună ziua! În primul rând doresc să vă mulțumesc pentru invitație și, bineînțeles, pentru oportunitatea de a participa astăzi la această dezbatere dedicată sectorului zootehnic și problemelor cu care se confruntă fermierii, crescători de animale, și sper că vom avea un dialog fructuos și că împreună vom identifica și eventualele soluții ale acestor probleme. După cum știți deja, APIA este, zic eu, unul dintre principalii actori instituționali din domeniul agriculturii, care are în gestiune un portofoliu de peste 100 de forme de sprijin dedicate fermierilor români, având ca sursă de finanțare atât fondurile europene, cât și, așa cum a spus și dumneavoastră, bugetul național. Multe dintre aceste forme de sprijin sunt într-adevăr dedicate sectorului zootehnic, iar pentru că suntem în plină campanie de depunere a cererilor de plată aferente campaniei 2021, o să încep prin a puncta stadiul primirii cererilor și apoi, cu permisiunea dumneavoastră, o să fac și o scurtă trecere în revistă a schemelor pe care le implementăm în sectorul zootehnic. După cum bine știți, data de 1 martie, APIA a demarat campania de primire a cererilor unice aferente anului 2021, campanie care se va finaliza în data de 17 mai 2021, fără penalități, iar pot să spun că până astăzi au fost depuse un număr de 500.198 de cereri pentru o suprafață de aproximativ 3.200.000 de hectare. Și lucru îmbucurător este că față de ceea ce au programat colegii mei în teritoriu, suntem undeva la 92-93% față de fermierii programați. Ca și în anul 2020, atunci când a trebuit să luăm măsuri pentru derularea în condiții de siguranță a procesului de primire a cererilor, eliminând efectiv interacțiunea fizică dintre fermier și administrație prin menținerea deciziilor luate și în campania precedentă cu privire la depunerea acestor cereri exclusiv electronic prin așa numită aplicație IPA Online, care este dezvoltată de către APIA. Ce pot să vă asigur? Că ca și în fiecare an vom fi alături de fermieri, mai ales că aceste cereri se depun exclusiv online pe tot parcursul campaniei și vom acorda tot sprijinul necesar pentru parcurgerea cu succes a tuturor etapelor de depunere a acestor cereri până în momentul în care vor avea acces de la depunerea cererii până în momentul în care banii vor intra în conturile fermierii. Mai departe, o să vă fac o scurtă prezentare a schemelor de plăți care au fost destinate fermierilor și sunt destinate fermierilor noștri. Avem schemele care le finanțăm din Fondul European de Garantare Agricolă și avem sprijinul coplat în sectorul zootehnic.
Pot să vă spun că în cifre, la nivelul campaniei 2020, știți că în această perioadă, pe lângă primirea cererilor, suntem și în plin proces de plată a campaniei 2020, care trebuie să fie finalizată până la data de 30 iunie, conform regulamentului european și, bineînțeles, a legislației naționale. Și în cifre, la nivelul campaniei 2020, sprijinul cuplat în sectorul zootehnic se prezintă astfel. Am avut pentru bivolițele de lapte o alocare financiară de 1,68 de milioane de euro, un quantum de 160 de euro pe cap, iar până în momentul de față au fost autorizați 1,57 de milioane de euro pentru ovine și caprine, o alocare financiară de 71 de milioane de euro, un quantum de 17,9 euro pe cap. Până în momentul de față au fost plătiți peste 66 de milioane de euro. Taurinele din lasa de carne, o alocare financiară de 13 milioane de euro, costă 85 de euro pe cap, suma autorizată la plată de 12 milioane de euro. Pentru vaca de lapte, alocarea financiară de 99,3 milioane de euro, cu 379 de euro pe cap, iar suma autorizată este de 92,86 milioane de euro. De asemenea, pentru programul național apicol, pentru cei trei ani, având 2020, 2021, respectiv 2022, avem o alocare financiară de 150 de milioane de euro. Pentru fiecare an, în medie, suma este împărțită cam la fel, să spun așa, aproximativ 50 de milioane de lei pentru fiecare an, 2020, 2021, 2022. Suma totală de plată care a fost plătită în anul 2020 a fost de 50,2 milioane de lei pentru un număr de 6.160 de cereri autorizate la plată. Fondurile din Fondul European Agricol de Dezvoltare Rurală din FEADER, unde avem acele măsuri delegate de către colegii noștri de la AFIR, Agenția de Finanțare a Investițiilor Rurale, avem măsura 14, plăți în favoarea bunăstării animalelor, cu cele două pachete, pachetul A pentru bunăstarea porcinelor și B pentru bunăstarea păsărilor. Chiar în această perioadă, APIA efectuează plata cererilor depuse în anul 2020 pentru măsura 14. Suma totală autorizată la plată până în prezent este de 102 milioane de euro, din care 35 de milioane 800 pentru porcine, respectiv 66,5 milioane de euro pentru păsări. Ca și beneficiar, pentru porcine avem 214 beneficiari, iar pentru păsări 262. De asemenea, pentru a veni în sprijinul fermierilor, APIA a încheiat convenții cu instituțiile bancare și nebancare, cu cele două fonduri de garantare, FGCR-ul și FGC-IMM, și am eliberat adeverințe cu valoarea creditului a fost de până la 90% din suma înscrisă în adeverință pentru beneficiari. Iar concret, până în momentul de față, pentru bunăstarea animalelor, am eliberat 143 de adeverințe în valoare de 48,6 milioane de euro, din care 69 de adeverințe pentru porcine, 14,6 milioane euro, 74 de adeverințe pentru păsări, cu valoarea de 34 de milioane de euro. În ceea ce privește schemele de plată ca și sursă de finanțare, bugetul național, chiar începând de astăzi, vineri, au fost publicate în Monitor Oficial cele două hotărâri de guvern pentru ajutoarele naționale tranzitorii, ANT 7, 8 și 9. Și începând de astăzi a demarat și plata acestora. Într-adevăr, quantumurile pe hectar, pe cap, scuze, de ce vreau să zic pe hectar, pentru că în sectorul vegetal, cât și în sectorul zootehnic, sunt într-adevăr mai mici, dar dacă referim strict la sectorul zootehnic, avem 21 de milioane de euro, iar quantumurile sunt pentru ANT 7, 2 lei pentru tona de lapte, ANT 8 pentru acele bovine cu dată istorică, avem 1 euro, respectiv 5,03 lei,
iar pentru anete nouă, vine și capline, 10,98 de lei per cap. Cum am spus, cuantumul fiind de 21 de milioane de euro. De reamintit că în cursul anului 2020, Guvernul împreună cu Ministerul Agriculturii venind în sprijinul fermierilor, am acordat acele trei scheme de la bugetul de stat pentru măsurile de COVID. Acolo am avut ajutoarele de stat pentru susținerea activității crescătorilor de bovine cu peste 90 de capete, unde am autorizat la plată 35 de milioane de lei, am avut 544 de cereri de plată depuse, o altă schemă de plată a fost în sectorul avicol, unde am avut 106 milioane de lei pentru 315 cereri de plată depuse, iar pentru sectorul suin, 299 de cereri de plată depuse, cu suma de 89 de milioane de lei. În încheiere, aș vrea să punctez și volumul plăților pe care le-am efectuat la nivelul agenției în campania 2020. Pot să vă spun că începând cu 16 octombrie și până astăzi, peste 2,64 de miliarde de euro au fost plătite către fermierii noștri. Desigur că ar mai fi foarte multe informații de prezentat pentru fiecare schemă de plată în parte, pe care o implementăm noi în sectorul zootehnic, dar pentru că timpul nu ne permite, vreau să vă invit să vizitați pagina noastră de internet www.apia.org.ro, unde la secțiunea materiale de informare sunt pe larg prezentate toate schemele de plată pe care noi le gestionăm, și de asemenea să urmăriți și pagina oficială agenției de Facebook, unde venim permanent cu informații de ultimă oră despre activitatea noastră. Mulțumim, domnule director general. Gabi Gherghescu, aveai, te rog, ceva precizări, întrebări? Sau... Am o întrebare pentru domnul director. Bună ziua, domnul director. Mulțumim pentru participare alături de noi. Vești bune de început de săptămână, în anumite segmente ați început plățile. Ați făcut referire la ajutoarele naționale tranzitorii. Acolo eu vin cu o întrebare de la mai mulți beneficiari. Ați menționat și cifrele. Întrebarea este aceasta. Unde se duce diferența de la 1 euro, să zicem, luăm o medie, cât spuneați, ajutor național tranzitoriu în zootehnie, până la, să zicem, ce a fost anul trecut. Ce se întâmplă cu această diferență? Se duce undeva, ajunge la fermieri într-o anume formă? Cum se întâmplă? Într-adevăr, dacă facem o diferență față de anul 2019, unde am acordat 17 euro pe cap, iar pentru 2020 1 euro pe cap, este o diferență. Dar, așa cum a anunțat public și domnul ministru și cum la începutul emisiunii spuneați că și domnia sau să aibă intervenție în jurul prânzului, într-adevăr, în urma consultărilor pe care le-a avut Ministerul Agriculturii cu crescătorii de bovine, dacă ne referim acum strict la bovine, știm foarte bine că ANT-urile se acordă pe acea dată istorică, pe 2013, iar în exercițiul financiar viitor, o altă dată istorică va fi 2018. Iar de comun acord cu crescătorii de bovine s-a ajuns la concluzia că diferența de la 1 euro la 17 să se acordă sub o formă de sprijin, cu o dată de la fel trebuie să ai undeva o dată cu efectivul de animale existent astăzi în gospodăria, în ferma fiecărui crescător de animale. Dar mai multe nu aș vrea să spun. Deocamdată această schemă de plată deja este pregătită de către Ministerul Agriculturii împreună cu APIA, iar în scurt timp vom da drumul la această schemă de plată, dar l-aș lăsa pe domnul ministru eventual să spună mai multe detalii, iar în momentul în care va fi făcut public sau va fi pus în consultare, atunci voi spune și eu mai multe lucruri, dar vă spun că se lucrează la o nouă formă de sprijin strict pentru bovine și nu doar. Da, vă mulțumim, domnule director general, pentru această trecere în revistă. Să mai precizăm că veți mai putea rămâne o perioadă nu foarte lungă alături de noi. E normal, sunt lucruri care probabil că sunt presante și la dumneavoastră. Dar dacă vor fi întrebări referitoare la APIA, v-aș ruga să fiți de acord să vi le transmitem și să găsim o cale de comunicare astfel încât să răspundeți într-un drag, sigur. Timp.
Mulțumesc. Vă mulțumim și noi. Gabi Gherghescu, să mergem mai departe, să ascultăm nu, un următor speaker. Mai facem o introducere pe care de port, da, să trecem la domnul Lado și te rog. Da, da, aș vrea să intrăm în ce a prezentat domnul director Pintea. Reprezintă schemele, ele sunt cunoscute de toată lumea, cel puțin prezent aici, sunt oameni din domeniu, sunt oameni care lucrează, să spunem, în viața reală, acolo la firul ierbii, cunosc foarte bine și beneficiază și folosesc aceste scheme. Realitatea ne arată că abatoarele aproape că nu cumpără carne românească sau animale, nu cumpără animale, sau le cumpără la un preț foarte scăzut. Supermarketurile în ultima vreme nu cumpără foarte multă carne de la abatoare, preferând să aducă din import, de pe piața comună europeană. Spun la un preț competitiv, dar n-am văzut nicio analiză asupra calității acestei cărni. Ce spun eu sunt declarații ale speakerilor și invitaților noștri de astăzi. Și aș cred vrea că, să cred că ai atins vedem punctele cele mai fierbinți. Sigur, să vedem că să ascultăm și realitatea, opinia, da? Sigur că da, și parmă o să intervenim cu câteva elemente care au fost scoase la suprafață din anumite studii, elemente care ar trebui să se, sau măsuri, dacă vrei, să se găsească în viitorul PNS sau cel puțin în dialogul minister-instituții profesionale. De acord. Atunci mergem mai departe și am să rog pe domnul Ioan Lado și președintele Asociației Producătorilor de Carne de Porc din România, APCPR, să ne facă o scurtă, o succintă prezentare a problemelor cu care se confruntă sectorul. Cum spunea și Gabriel Gherghescu, unele le știm, altele le putem intui. Avem poate și câteva noutăți. Vă ascultăm, domnule Ladoși. Bună ziua tuturor și mulțumesc pentru invitație. Salut și colegii și audiența. Acum aș porni de la ce spunea domnul Gherghescu în introducerea lui vis-a-vis de situația sectorului creșterii porcului. Oricum am face și oricum am întoarce-o, totul se învârte la acest moment în jurul pestei porcine africane și din păcate suntem într-un context similar în care eram și acum 3 ani și ceva. Din păcate, indiferent de felul în care am încercat să comunicăm cu oficialitățile, indiferent de culoarea politică care a existat la autorități în ultimii 3 ani și jumătate, din păcate, cum spuneam, rezultatele întârzie să se arate, în ciuda faptului că au fost de la bun început niște recomandări extrem de clare venite în urma repetatelor misiuni de audit a sectorului. Mai mult decât atât, un lucru care l-aș readuce în atenția și în memoria celor care sunt preocupați de soarta sectorului. În august 2017 sau 2018, în urma izbucnirii acelui focar cumplit de la Tulcea, atunci s-a reunit pentru prima dată acel Comitet pentru Situații de Urgență, nici nu știu dacă îi spun bine numele, dar care la acea întâlnire s-au stabilit pe plan intern și anume cu sugestii și cu recomandări venite din partea diverselor entități cu responsabilități în stoparea răspândirii bolii animalelor, niște măsuri care noi le-am salutat la vremea respectivă. Din păcate, practic nici acele măsuri care au fost recomandate de către autoritățile responsabile de situațiile de urgență nu au fost puse în aplicare niciodată. Situația este gravă în continuare. Este o situație în evoluție și ne așteptăm ca pe măsură ce și vremea se încălzește, ne așteptăm ca numărul de focare să crească, așa cum s-a întâmplat și în anii precedenți, ceea ce nu face decât să ne îngrozească și mai mult, pentru că, iată, doar de la începutul acestui an
s-au pierdut 7 sau 8 ferme comerciale. Ori asta înseamnă, evident, o cantitate redusă, mult mai redusă de carne autohtonă care ajunge în galantare. Asta ca să fac o trecere de la introducerea domnului Gherghescu. Evident că aceasta atrage după sine și o altă situație, și anume creșterea importului, apropo tot de o remarcă a domnului Gherghescu. Creșterea importului este una, să vorbim despre o creștere relativă sau absolută. Creșterea relativă este dată de faptul că noi, ca fermieri, producători autohtoni de carne de porc, nu mai reușim practic să acoperim decât o mică parte din cererea de carne de porc proaspătă de pe piața românească și dacă e să luăm în calcul sau să dăm crezare cifrelor oficiale, înseamnă că în 3 ani am ajuns de la aproximativ 65% la undeva la 30%. Acum, și aici, eu totdeauna am fost oarecum circumspect vis-a-vis de cifrele statistice, tot timpul, ca să spunem așa, nu este o noutate. Cred că aici avem o problemă esențială, pentru că noi, de fapt, nu știm la ora actuală câți porți sunt în România. Dar, evident, o să spuneți, bine, noi nu știm nici măcar câți români sunt în România, de unde o să știm câți porți sunt. Dar dacă ne uităm la cifrele statistice comparative din ultimii 2 ani și analizăm puțin lucrurile, o să vedem că apar niște diferențe enorme, majore, între ceea ce raportează autoritățile noastre direct către piață, către publicul larg și statisticile care se regăsesc la Eurostat. Eu vă spun sincer, am rămas uimit să constat că la numărul de porci există o diferență de 30% între cele două statistici, iar ca număr de scroafe, care știm în orice domeniu de carne, al cărnii de porc, în domeniul la subiectul scroafe, este o diferență de 100%. Adică una zic autoritățile noastre, iar Eurostatul zice dublu. Ori în contextul acesta, îmi este destul de greu și mie poate că contează mai puțin dacă pentru mine este mai greu, dar în contextul acesta, cum putem să ne gândim că un sector s-ar putea dezvolta, cum ar putea un investitor să-și croiască și să-și construiască o strategie în contextul în care practic noi nu știm, nu ne cunoaștem propria noastră piață. Deci, pe lângă multiplele, hai să spunem, lipsuri și scăpări, iată că nici partea de statistică nu ne ajută foarte mult în acest domeniu. Un domeniu care, așa cum se cunoaște deja, cere de 3 ani și jumătate, de aproape 4 ani în curând, cere măsuri concrete prin care sectorul, fermele comerciale să fie protejate de această năpastă care este pesta porcină africană. Lucru care în continuare concret nu se întâmplă, suntem în discuții vis-a-vis de niște prevederi legislative noi care vor să pună ordine în lucruri, ceea ce salutăm, dar deocamdată concret nu este nimic publicat care să poată să fie pus în funcțiune și care într-adevăr să conducă la o stopare acestei boli. Pentru că în lipsa ei, cine își asumă astfel de riscuri? Cine e atât de nebun ca investitor să te apuci să înființezi o fermă de creștere a porcului în contextul în care, oricând după ce ai populat-o, poate să apară un focar la până în 10 km și să-ți blocheze total activitatea, nu mai poți face nimic, nu mai poți scoate pe poartă o coadă de porc, ori mai rău sau
niciodată nu știm, poate mai bine, să fii efectiv, să ți se infecteze ferma. Și atunci, da, ați precizat, domnul Gherghescu, niște cifre privind despăgubirile. Sunt niște sume enorme. Dar trebuie să ne fie foarte clar. Acele despăgubiri se referă strict la valoarea animalelor eutanasiate, la valoarea de piață animalelor eutanasiate și nu la pierderile adiacente acestui. Să nu uităm că în fermele respective, foarte multe dintre ele erau depozite serioase de furaje, de cereale, care erau considerate contaminate și trebuiau să fie distruse. Să nu uităm faptul că fermierul este cel care trebuie să se ocupe de partea de dezinfecție în urma eutanasierii animalelor, să se ocupe de multe, multe alte lucruri care, până la urmă, ajung să fie plătite de fermieri și nu de către autoritățile române. Din spusele colegilor, undeva la 60-65% din pierderea totală este acoperită prin valoarea animalelor, dar diferența vine tot din buzunarul fermierilor. Ceea ce vă dați seama că este un motiv în plus să eviți a te apuca de astfel de afaceri în ziua de astăzi. Domnul Ladoș, și doar o precizare, că imediat și Gabriel Gherghescu vrea să completeze ceva. Eu spun doar atât, așa ne arată cifrele. 3,6 milioane de capete totalizau totalitatea porcinelor, capete de porcine, aproape jumătate din numărul existent în 2017. În 2007, îmi cer scuze, deci așa pare a fi. Și avem și o reacție, apropo de statistică, ni se spune că INS transmite datele la Eurostat, deci nu se înțeleg de aceste diferențe. Te rog, Gabriel. Domnul Ladoș are o experiență foarte mare în acest domeniu. Spuneați, domnule Ladoș, că sunteți în discuții permanente de 3 ani de zile cu autoritățile, mă refer la pesta porcină africană. După părerea dumneavoastră și după atâtea discuții, care este motivul pentru care nu vedeți dumneavoastră mai repede decât noi consumatorii niște reacții, niște măsuri care să ducă la diminuarea până la stoparea răspândirii pestei porcine africane? Pentru că din experiență știți foarte bine, discuți cu cineva o perioadă și la un moment dat îți dai seama, nu vrea, nu știe, afli care sunt motivele. Aceasta este o întrebare și a doua o mică completare, să știți că, adică știți cu siguranță că despăgubirile pentru valoarea de piață a animalelor sunt făcute din bugetul național. A fost o încercare să se facă și pe bani europeni, nu știu dacă s-a reușit până la urmă. Pe ansamblu, eu cumpărător, sigur fac o socoteală grosso modo, plătesc carnea de porc adăugând și aceste despăgubiri, kilogramul de carne de porc, mai mult decât este la raft. Adică dumneavoastră suportați partea de cheltuială care nu este acoperită de stat, cum spuneați, furaje și așa mai departe. Noi suportăm cu toții din bugetul național despăgubirile pentru animale. Deci v-aș ruga, care este scurt părerea dumneavoastră, de ce de 3 ani de zile nu ajungeți la o concluzie, la o acțiune, când aproape toată lumea vede ce se întâmplă și aproape toată lumea se pricepe, ca în celelalte domenii, la pesta porcină africană? Toți dau sfaturi peste tot, dar o acțiune concretă în sprijinul crescătorilor și a fermierilor nu există. Cred că răspunsul este extrem de simplu și noi l-am primit, acest răspuns, evident, off record, cum se spune, neoficial. Problema este legată de sectorul gospodăriilor populației. Ori, în contextul în care până anul trecut am avut tot felul de alegeri, mi s-a spus clar, atâta timp cât ne aflăm într-o situație electorală, o asemenea decizie nu are cum să fie luată, pentru că vorbim despre milioane de fermieri, până la urmă, deținători de porci, care ar reacționa electoral în cazul în care s-ar introduce niște reguli foarte stricte de creștere a porcului la nivelul gospodăriilor populației. Ori, noi am înțeles asta până anul trecut, dar au trecut și perioadele electorale, s-a încheiat subiectul și ne așteptăm în continuare
să se ia niște decizii mult mai clare în privința protecției producției autohtone, până la urmă, de carne de porc. Pentru că vedem, reacțiile sunt diferite, se ajunge la discuții, din punctul meu de vedere, ireale sau nerealiste în privința faptului că cineva ar vrea să distrugă sectorul tradițional al creșterii porcului în România. Dar aș vrea să fac doar o scurtă precizare. Pesta omoară toți porcii. Și pe cei din gospodăriile populației și pe cei din ferme. Ori, dacă nu se iau niște măsuri de urgență și eficiente pentru stoparea bolii, o să vorbim despre ce? Despre carnea de porc tradițională din Spania? Despre ce o să vorbim? Pentru că nu o să mai avem porci. Asta este sfânta realitate. Nu o să aibă cine să mai crească porci. Pentru că nu poți, cu atât mai mult cu cât vorbim aici despre despăgubirile acestea. Chestiunea este că o bună parte a acestei sume a venit și cu contribuția Bruxellesului, prin contribuția Bruxellesului. Dar și cei de la Bruxelles au ajuns la concluzia noastră a tuturor și anume a faptului că concret nu s-a făcut nimic să se stopeze boala și atunci și oamenii aia au spus, băi fraților, dacă nu respectați ce v-am recomandat, atunci plătiți voi din banii voștri despăgubirile respective. Ori dacă luăm sumele de care vorbim în ultimii trei ani jumate acordate că despăgubiri, un calcul simplu, aritmetic, ne arată că fiecare din români a plătit 50 de euro din buzunarul lui pentru a acoperi aceste despăgubiri. Domnule Radu, și dați-mi voie, nu știu dacă mai este alături de noi domnul Pintea, dacă ne mai aude și dacă ne mai vede domnul director general de la APIA. Nu, înțeleg că nu în acest moment nu este alături de noi, însă vreau să-l asigur și să spun că am primit întrebarea domnului Vasile Deac referitoare la scheme de acordare a subvențiilor pentru bovine. O să o adresăm ministerului sau domnului... Bună ziua, domnul Rinske, sunt. Am văzut eu întrebarea și chiar vroiam să-i răspund. Perfect. Dacă aveți... Numai să citesc foarte rapid întrebarea. Numai să spun întrebarea ca să știe toată lumea despre ce este vorba. Întreabă domnul Vasile Deac dacă noua schemă de acordare a subvențiilor se au în vedere și îngrășătoriile de bovine, unde animalele provin din colectare și nu dețin buletinul de însămânțare și nici pașaportul mamei. Domnul Deac spune că astăzi nu beneficiază de subvenții câteva mii de astfel de bovine, iar crescătorii sunt pe cale să abandoneze afacerea. Vă ascultăm, domnule Pinta. Vorbim de un ajutor național tranzitoriu. Condiția este să aibă minim 3 capete adulte de vârsta minimă de 16 luni, indiferent de sex și de rasă. Condiția este doar să fie identificat, să aibă un pașaport al medicului veterinar, la care se adaugă și tineretul de minim 7 luni. Și aceste animale să fie deținute la 31 ianuarie 2021. Deci eu înțeleg din ceea ce spuneți dumneavoastră că s-ar califica pentru un ajutor, pentru ajutor național. Vă mulțumim pentru răspuns, domnule Pinte. Și eu. Mai avem o întrebare de data aceasta pentru domnul Adoși. Ea vine, hai să zicem, via Bruxelles, dacă pot să numesc așa. Întrebarea era ce măsuri ar trebui luate? Sigur că aici, dacă stăm să discutăm pe această temă, ne referim la măsuri împotriva pestei porcine și a răspândirii pestei porcine africane. Cred că ne ia foarte mult timp, dar v-aș ruga să spuneți foarte succint, domnule Radoși, care sunt până la urmă măsurile? Și te rog, Abia. Și o precizare, ca să nu, sau cel puțin... N-aș vrea să lăsăm o umbră către asupra gospodărilor țărănești, că sunt singurele vinovate de răspândirea peste porcine. Există vectorul recunoscut de toată lumea, de specialiști în primul rând, și apoi de ceilalți, mistrețul, porcul mistreț. Aș vrea și aici, dacă domnul Adoși a primit vreun răspuns din partea autorităților. România are o populație, cred că de peste 20-30 de ori, dacă nu mai mult, de porci mistreți raportat la suprafața pe care o are.
Da, noi am avut în permanență și discuții cu cei de la asociațiile de vânători, cu cei care dețin fondurile de vânătoare. Pentru că, până la urmă, este o chestiune de pierdere și în situația dânșilor, în cazul în care pe un fond de vânătoare dispar animalele prin infectare și ulterior prin moartea acestora. Ei nu sunt împotriva ideii. Ceea ce s-a discutat mult, s-a discutat și asta era chestiunea care trebuia clarificată de autorități, felul în care aceste fonduri de vânătoare ar fi compensate pentru pierderile respective. Este clar, fără discuție aici, nu putem contesta faptul că și mistrețul este una dintre sursele de contaminare și de purtare a bolii dintr-o zonă în alta. Dar să știți că în contextul nostru, al României, cel mai important lucru este faptul că trebuie controlate mișcările de animale. Da? Atâta timp cât mișcările de animale sunt dezordonate, dezorganizate și nu sunt controlate, lucrurile n-au cum să meargă într-o direcție bună. Pentru că există o categorie de întreprinzători extrem de activă, care nu au făcut altceva în această perioadă decât să urmărească zonele de focar, unde absolut logic prețurile se prăbușeau și merg în zona respectivă, cumpără porci de acolo și duc în alte zone unde prețul este mult mai bun și îi valorific acolo. Ori acesta este modul principal prin care s-a propagat boala în toată țara, nu prin faptul că un țăran din sudul țării a avut o problemă și a avut o contaminare în cotețul lui. Nu asta era problema. Problema era că din satul respectiv, ulterior, acești întreprinzători, ca să le spun cu ghilimelele de rigoare, luau porcii de acolo, îi cumpărau la preț de nimic și îi duceau în alte zone unde nu exista boala, fără niciun fel de control. Da. Mulțumim. Deci, apropo de măsuri care ar trebui luate, trebuie făcut ceva cu mistreții, nu știm ce, că înțeleg că e o discuție cu vânătorii. Da, eterna grupare, puternic reprezentată în Parlament și în alte organizații și în societate, gruparea vânătorilor, care are diverse idei, de ani de zile se discută, nu s-a ajuns la o concluzie. Domnul Lado și-a punctat foarte bine, pentru că știe foarte bine domeniul și toți participanții noștri cunosc domeniul. Autoritățile, cum ar fi direcțiile sanitar-veterinare din județe, de multe ori și reprezentanții ai autorităților, ai poliției, spre exemplu, observă, știu, cunosc mașini neautorizate, ne spun fermierii, ne-au trimis și fotografii, care transportă animale fără niciun act și așa mai departe. Este o mare problemă, dar iarăși acolo este treaba autorității să-și facă treaba. Da, și să mai adăugăm, ca să avem așa o primă concluzie de etapă, să-i spunem, pentru că am mai vorbit de-a lungul timpului și noi cu domnul Lado și ideea era de a se respecta în toate zonele, și în gospodările țărănești, nu și în marile companii, regulile privind regulile sanitare care să oprească această boală. Îți propun, Gabriel Gherghescu, să mergem mai departe și am să o rog acum pe doamna Mari Pană, care este președintele Asociației Crescătorilor și Exportatorilor de Bovine, Ovine și Porcine din România, ACBOB, să ne facă o prezentare succintă. Aș ruga-o și să atingă și tema ovinelor, pentru că, din păcate, domnul Horia Moluțan ne-a transmis că nu se poate conecta cu noi. Are o conexiune slabă, probabil, acolo în munți, unde se află domnia sa, sau, mă rog, într-o zonă mai de munte. Și în același timp, provocarea pe care o fac doamnei Pană este de a discuta și despre, înțeleg că sunt dezbatere acum pe această directivă 633 care trebuie implementată în România, despre exportul de animale vii, care a suscitat și această temă multe discuții. Deci sunt câteva teme pe masă, vă rog să ni le prezentați, doamna Mari Pană, vă ascultăm. Bună ziua, vă mulțumesc mult pentru invitație. După cum știm, exportul României este anual salvat de agricultură.
mai ales prin trei elemente. Cereale, pe primul loc, în 2020 ne-am păstrat locul 6 ca producători în Uniunea Europeană, deși am avut un minus de 40% din producție comparativ cu 2019 din cauza secetei. Animalele vii pe locul 2, tutun și produse din tutun pe locul 3. Activitatea de creștere a ovinelor este tradiție la noi de generații întregi. Nu putem renunța la ea, așa cum nu putem renunța la cultura, la obiceiurile noastre. Purtăm o identitate națională și nu putem permite unor ONG-uri care fac jocuri comerciale să ne afecteze. Avem 135 de abatoare, deci o infrastructură puternică, 22 de abatoare mici, 6 centre de sacrificare, plus numeroase puncte de sacrificare. Infrastructură puternică care ne va ajuta să creștem în producția de carcasă de oaie. Anul trecut am exportat peste 3.000 de tone carcasă, mai ales spre Libia, Kuwait, Kosovo, Macedonia, Iran și Albania. Din punct de vedere al exportului de animale vii și mă refer mai ales la ovine, începând cu februarie anul acesta, au plecat din port aproximativ 50.000 de capete pe săptămână, mai ales către Iordania și Emirate, dar și în Italia și spre Franța în perioada sărbătorilor pascale catolice. Exportul este principala valorizare a mielului național, pentru că la noi consumul este sezonier, doar de Paște. Problema cea mai mare este aceea că în momentul în care se întâmplă un dezastru în transportul animalelor, România devine ținta presei internaționale și se menține acolo mult timp. Pentru a ne proteja tradiția de producție, activitatea de creștere a oilor și pentru că românul iubește animalele și le protejează, am acceptat o lege dură care impune condiții speciale pe timpul transportului către țările terțe și pot să spun cu mândrie că suntem primul stat membru care are o astfel de lege. Mai mult, datorită ultimelor evenimente, ne-am strâns împreună cu ONG-urile și am lucrat și am înaintat un proiect de plan de contingență pentru dezastre în timpul transportului către Autoritatea Națională Sanitar-Veterinară. Bineînțeles, vorbesc de un draft, așteptăm să se facă un grup de lucru, să definitivăm documentul respectiv și să-l trimitem spre Bruxelles. Deja în forma de draft a fost trimis către grupul de anchetă pe transport animale vii, unde avem și noi în comisie 2 eurodeputați, pentru că am fost informați de aceștia că sunt anumite voci ostile contra României. Iată că pe lângă o lege, România a făcut și un plan de contingență care sperăm că va fi model pentru toate statele membre, ținând cont de faptul că la nivelul Comisiei Europene nu s-a gândit un asemenea plan de contingență. Pentru a trece la subiectul legat de super-hipermarketuri și vreau să mă opresc mai ales la partea legislativă. Este adevărat
că se lucrează în Parlament și se lucrează repede, pentru că în jurul datei de 15 mai directiva trebuie să, legea românească trebuie să plece spre informare la Bruxelles. Acest proiect este, cum să spun, mai favorabil producătorului decât modificarea legii 321 de anul trecut, în sensul că timpul de plată este maxim 7 zile pentru produsele proaspete. În momentul în care practicile comerciale neloiale sunt demonstrate, amenziile sunt foarte mari, listarea, delistarea va fi mai transparentă și delistarea va trebui să fie bine justificată și anunțată cu o perioadă înainte. Deci este un lucru bun, așteptăm să fie publicată implementarea. Noi am participat activ în Senat și sperăm că vom fi chemați și în Comisia de Agricultură de la Camera Deputaților, acolo se va da votul definitiv. Mulțumim, doamna Pană, te rog. Aș vrea să fac o precizare legată de această directivă europeană care trebuie transpusă în legislația noastră legată de practicile comerciale neloiale. Ea este, directiva a fost emisă, cred că, de 2 ani de zile. Ca de obicei, are cel puțin 2 ani pentru a fi implementat de statul membru. Din câte știu eu, Spania este singura țară care a implementat această directivă. Pe lângă avantajele pe care le-a subliniat doamna Pană legate evident de ceea ce interesează foarte tare pe cei care au marfă, de termenul de plată și niște condiții favorabile de plată din partea supermarketurilor către cei care oferă marfa. Pe final, finalul acestei directive sunt două lucruri extrem de importante. În primul rând, trebuie creată o instituție care să se ocupe de aplicarea acestei legi, instituție care, cel mai important lucru, se poate autosesiza dacă există practici neloiale undeva și nu ca până acum trebuie să duci o sumă de dovezi pentru eventuale practici neloiale. Deocamdată pare că instituția ar fi preferată Consiliul Concurenței, dar există și opinia că nu va putea să se renunța la idee, nu? Sunt instituții separate. Fiecare țară care transpune această directivă în legislație are creată o astfel de, sau trebuie să creeze o astfel de instituție. Acolo se arată și se spune că trebuie să se creeze o rețea între aceste instituții în așa fel încât să pot să fac schimb de bune practici, cum a rezolvat anumite cazuri în anumite țări și așa mai departe. Este o directivă mult mai bună decât ceea ce exista, sau, dacă vreți să subliniez, ultranaționalismul alimentar, care, după părerea mea, nu are nimic bun în comerțul pe care dorim să-l avem la noi. Da. Vă rog, doamna Maripană, dacă mai aveți o precizare vis-a-vis de iată de comentariile de aici din studioul nostru. Cu permisiunea dumneavoastră, aș dori să subliniez faptul că vorbim de o directivă și nu de un regulament. Acest lucru este un lucru bun, pentru că nu trebuie neapărat să aplicăm literă cu literă, să transpunem, să facem un copy-paste, ci putem impune condițiile noastre vis-a-vis de problematica românească. Acesta este marele avantaj, că vorbim de o directivă și nu de un regulament. Perfect. Gabriel, îți propun să mergem mai departe, pentru că avem și o întrebare. Ea se adresează principal domnului Lado și de să o punem poate în discuția dezbaterii noastre. Cum considerați poziția Comisiei Europene prin care promovarea cărnii nu va mai fi posibilă prin noua politică de promovare conectată la planul anticancer? Nu se pierde sustenabilitatea producătorilor în care au fost făcute investiții prin programele de dezvoltare rurală? E o întrebare. E discuția aceasta, nu, cu planul de împotriva, eu știu, cancerului și a acestei boli pe care o știm cu toții și este necruțătoare de multe ori.
Și atunci, pentru că am vorbit despre Bruxelles, am vorbit despre directive, despre regulamente, vă propun să mergem acum la Bruxelles, la Mihaela Gherghișan, corespondent RFI în capitala europeană. Poate că, sau o să o rog pe Mihaela Gherghișan să ne vorbească despre tendințele europene în privința, iată, consumului de carne, a dezvoltării sectorului zootehnic. O să o rog să ne dea și poate câteva exemple europene. Te ascultăm, Mihaela Gherghișan, mulțumesc și ție pentru prezență și pentru ceea ce o să ne spui. Te ascultăm. Bună ziua, bună ziua tuturor. Într-adevăr, Bruxelles este acum plecat foarte tare pe tot ce înseamnă biologic, agricultură verde, Green Deal, de la fermă la, cum am tradus în românește, nu mai știu, furculiță, Liță. Farfurie, gură, îi spui la cum fermă, la furculiță. Așa, foarte, foarte ecologic, toată lumea e foarte ecologică. Ceea ce impactează foarte tare sectorul creșterii animalelor, întrucât în diferite asociații ecologiste, așa cum știm, arată cu degetul din ce în ce mai tare acest sector, spunând că poluează mai mult decât ansamblul transporturilor europene și că sunt primii responsabili de despăduriri și așa mai departe și de omorârea biodiversității. Asta avem deci pe parte ecologică. Pe partea economică, comercială, Uniunea Europeană, care are acum nu numai criza COVID, dar care avea deja mai multe crize alimentare și sectorial în agricultură, iar crescătorii de animale nu erau nici ei scutiți de toate aceste probleme, mai puțin decât alții, dar totuși au avut o perioadă foarte proastă înainte de COVID, acum și mai proaste, ei bine, ei, în general, crescătorii de animale europeni, se tem de toate contractele comerciale pe care Uniunea Europeană le-ar face cu marile zone ale lumii, cum ar fi Mercosur, care spun crescătorii, asociațiile crescătorilor de animale și mai ales cei belgieni și francezi, spun că acest acord, dacă se va face, va inunda piața europeană cu carne de vită. Trebuie văzut. Ținem minte că aceeași problemă a fost la acordul CETA cu Canada, căruia i s-a opus la un moment dat, nu Belgia, ci regiunea valonă a Belgiei. Deci, știu, ne-a venit și nouă să râdem, canadienii au râs mai puțin când acest acord era să nu se facă. Crizele sanitare sunt mari, nu e numai pesta porcină. În România acum se confruntă din 2015 cu pesta porcină, e adevărat că ei se uită mai mult în acea zonă. Dar să nu uităm că în Franța, în Belgia, în Luxemburg există gripa aviară, care a existat și în România în urmă cu 15 ani, despre care se vorbește mai puțin în acea parte a Europei, dar care face victime și printre păsări, dar și printre agricultori foarte mari, în nordul Franței mai ales, unde știm că exploatări întregi au dispărut și dispar în continuare. De câte ori o gâscă este testată pozitiv, sunt distruse toate gâștele, toate rațele, toate animalele pe o rază de 300 de kilometri. Deci asta are niște consecințe economice foarte, foarte dure. Asta este realitatea agriculturii. În agricultură, când sunt ani buni, sunt ani răi, și la cartofi, și la roșie, și la vacă, și la peste tot, este o activitate comercială și umană extrem, extrem de riscantă. Problema este, nu că ea e așa, pentru că așa e în firea lucrurilor. Problema este că nu există suficiente nu plase de piață, cum să le spunem, suficiente măsuri sau suficientă prevedere pe plan european. Ele au existat, aceste măsuri, au existat aceste plase, au existat aceste concepte de a ajuta agricultorii europeni împreună din toate statele membre, dar, bineînțeles, știm că acest lucru a dispărut și că nici nu știm dacă vom mai avea o politică agricolă comună de aici în 5-6 ani sau măcar din 2003, din 2023 acum. Deci ne aflăm într-o situație foarte, foarte ciudată în care se pune accentul foarte tare pe biodiversitate, pe ecologie, dar în același timp ecologiștii nu aduc, nici cei din Parlamentul European și nici organizațiile, nu aduc un răspuns clar la întrebarea ce vom mânca mâine, de ce importăm atât de multă mâncare în Uniunea Europeană, ori am putea să ne asigurăm singur hrana foarte bine, de ce agricultorii noștri sunt într-o situație foarte precare unii din ei, de ce continuă sinuciderile în Franța, de ce, sunt întrebări la care mai bine nu se răspunde. Acum,
Vorbim despre România, concret, referitor la pesta porcină, pentru că ne învârtim în cerc aici în această discuție de o oră și nu spunem lucrurilor pe nume. Pesta porcină a început în România în 2015 ca un focar important, pentru că ea mai exista și înainte, ca un focar mare important. Atunci, în 2016, imediat s-au pus niște măsuri în practică, cele care veneau de la Bruxelles. Nu zic că sunt cele mai bune, dar măcar acele ar fi putut fi puse în practică. Și cu permisiunea voastră, pentru că sunt aceleași în ziua de azi, ele nu au mai fost puse în practică după 2017, cu permisiunea voastră, foarte repede, am să le amintesc, este vorba despre interzicerea furajării porcilor cu resturi de bucătărie și eliminarea subproduselor de origine animală din mâncarea porcilor. Trebuie interzis contactul între porcii din fermele necomerciale, porcii din alte exploatații și cei crescuți în sălbăticie sau mistreții. Nu trebuie să existe niciun fel de contact cu nicio parte a porcilor din sălbăticie. Deci asta se subliniază de două ori. Proprietarul trebuie să ia măsuri corespunzătoare de igienă, cum ar fi schimbarea hainelor și a cizmelor la intrarea în grajd, în clădirea unde sunt ținuți porcii. Același proprietar trebuie să nu fi fost la vânătoare cu 48 de ore înainte de a intra în contact cu porcii. Și nu este permisă intrarea în exploatație, în exploatația de porci, în clădire sau în grajd, a transporturilor neautorizate. Trebuie păstrată evidența persoanelor și a vehiculelor care intră. Deci, e foarte similar cu ce se întâmplă cu COVID-ul, cu toate că noi suntem oameni și nu porci. O epizootie sau o epidemie se conține prin tăierea legăturilor, izolare și mare atenție la ce contacte ai cu exteriorul. E simplu și în același timp e complicat, bineînțeles. Nu e vorba să omorâm toți mistreții din România, nimeni nu cere așa ceva. Nu e vorba să nu mai mâncăm porc, nu e vorba să omorâm toți porcii. E vorba să observăm niște, hai să spui, Drudi, poate reguli simple și în același timp extrem de dure. Eu nu sunt crescătoare de porci, nu-mi permis să dau nimănui această sfaturi sau să mă dau mai deșteaptă decât e cazul aici. Dar regulile de la Bruxelles au fost clare. Ele nu au fost niciodată, după 2017, explicate crescătorului de porc. Da, s-a vorbit despre ele la televizor, ne certăm, vorbim, toată lumea știe ce e de făcut. Dar oamenii în exploatări familiale, mici, n-au înțeles acest lucru. Ei aplică ceea ce știu de pe vremuri, dacă mai știu unii din ei, dacă informația s-a transmis. Pentru că spune, epizotiile au existat dintotdeauna și țăranul știa ce avea de făcut. Oaia capie, nu? Era un lucru cunoscut în România. Țăranul știa ce avea de făcut și nu-i mureau toate oile. Dar pentru că acum vorbim despre economie, piață și pentru că s-a pierdut acest lanț de transmitere a informației între generațiile de crescători de animale, trebuie spus încă o dată aceste lucruri, la care se adaugă sacrificarea la domiciliu este permisă doar sub supraveghere veterinară. Crezi că se face acest lucru? La Crăciun? Nu cred. În exploatație nu este permisă intrarea scroafelor și avierilor pentru reproducție. Trebuie văzut dacă se respectă și asta. Și în fine, nu-ți mai spun, sunt mai multe, ca și interdicția furajării porcilor cu iarbă proaspătă sau cereale proaspete. Deci, e o listă întreagă care trebuie respectată. Și această problemă a pestei porcine are și o incidență europeană, bineînțeles, nu numai prin transmiterea bolii transfrontalieră, dar și pentru faptul că nu există un vaccin. Acum, de ce nu există un vaccin? N-am răspunsul la această întrebare. De câte ori am întrebat acest lucru, toată lumea se înroșește la față și schimbă subiectul. Nu pot să cred că s-a putut face un vaccin pentru COVID atât de repede. Să vedem, bun, rău, nu mai contează, dar s-a făcut. Și nu a existat de 6 ani de când se vorbește despre această cercetare și ea era dinainte de acest termen. Exista să nu existe un vaccin. Nimic. Absolut nimic. Și aici, mă rog, bineînțeles, fiecare pleacă în interpretările care ar putea decurge din această situație, dar în lipsa acestui vaccin, și aceasta fiind realitatea, trebuie respectate aceste norme pe care experții zootehnici ai Comisiei Europene le-au transmis către toate țările Uniunii Europene, nu numai către România. Deci ele trebuie pur și simplu aplicate. Mulțumim că ne-ai readus aminte de aceste norme. Absolut de acord că ele trebuie respectate și eu am îndoielile mele că ele se respectă, iar rezultatul este, ne scrie și trebuie să spunem și ce ne scriu și colegii din audiență, domnul Aurelian Buliga spune că trebuie pornit o vânătoare agresivă a porcilor mistreți în județele unde sunt focare de peste porcină africane, pentru că niciodată, Era doar o opinie, sigur că da.
Am văzut că nu îmbrățișezi Mihaela Gherghișan. Te rog, Gabriel, câteva elemente și apoi să mergem mai departe. Propun să trecem, să le dăm cuvântul invitaților noștri, pentru Perfect. Că sunt mai multe sectoare și cel puțin carnea de pui sau și să... Da, da, te-aș ruga pentru că ai deschis discuția aceasta ceva mai devreme să ascultăm și partea de procesare. Doamna Dana Tănase, director executiv al Asociației România Cărnii, și te citesc din memorie, spuneai mai devreme că ești curios cam câtă carne din România cumpără procesatorii. Hai să vedem un prim răspuns, poate de la doamna Dana Tănase, pe care o ascultăm și salutăm prezența, vă mulțumim, vă ascultăm. Și eu vă mulțumesc pentru invitație, bună ziua tuturor. Sigur că noi procesatorii suntem veriga de mijloc a lanțului, pornind de la fermă la furculiță. Suntem impactați de pesta porcină africană, ceea ce face ca mare parte din materia primă pe care o folosim să fie adusă din spațiul intracomunitar. De ce aducem carne de porc în special din spațiul intracomunitar? Din două motive. Primul, care l-a menționat și domnul Lado, și restricțiile care au fost impuse fermelor comerciale au dus la scăderea cantității de carne de porc existentă în România, pe de-o parte, iar pe de altă parte, în clipa în care dorim să ieșim cu produsele noastre în Europa, sunt anumite condiții care trebuie îndeplinite din punct de vedere al siguranței alimentare, și aici mă refer la tratamentul termic la care trebuie să fie supusă această carne. Astfel încât dacă eu fac un cârnat, să spunem, care e semi-afumat și care trebuie să fie făcut la o temperatură de 40-50 de grade, eu nu pot să ies cu el în Uniunea Europeană cu carnea provenind din România, unde toată carnea este supusă restricțiilor de temperatură și ar trebui să fie procesată la 80 de grade, lucru care este pentru o gamă sortimentală extrem de redusă. Dacă e să mă întorc la puțin la pesta porcină africană și la ceea ce s-a discutat până în prezent, ca medic veterinar consider că în momentul de față vectorul principal al acestei maladii îl constituie omul, factorul uman. Faptul că nu există niște restricții de mișcare și că lumea odată se plimbă dintr-o parte într-alta, cum a spus și domnul președinte Ladoși, carnea este dusă dintr-o localitate în alta într-un mod mai puțin, mai mult sau mai puțin legal. Însăși faptul că eu sacrific la mine în curte porcul pentru consum propriu, dar apoi eu îl iau și îl dau la nepot, la fiu, la în alte locuri prin țară, sau chiar de cele mai multe ori se întâmplă situații în care mă duc cu el și în afara spațiului teritoriului României, toate acestea contribuie la perpetuarea virusului și la extinderea focarelor. Dacă ați observat, există zone în care astăzi stingem un focar, peste la un interval de se ridică măsurile, apar. Asta se datorează în principal mișcării necontrolate. Nu este o soluție să împușcăm toți mistreții. Mistreții împușcăm, rămân în pădure, se duce țăranul după lemne în pădure, ia virusul pe roțile căruței și se întoarce cu el în localitate. Deci este vorba de o conștientizare și de o informare exactă a tăranului ce trebuie să facă și cum să facă și el să fie responsabil să aplice regulile. Cunoașteți foarte bine faptul că în Spania eradicarea pestei porcine a fost un proces de durată 20 de ani, dar în cele din urmă au scăpat. Sigur că e vorba și de o schimbare de mentalitate. În clipa în care eu am printr-o strategie națională la care toți factorii de răspundere sunt implicați și am 5 porci pentru consum propriu în gospodăria populației, în care nu mai fac reproducție, deci nu mai am scroafă cu purcei și doar pentru consumul propriu, sigur că lucrurile încep să se așeze. Dar până atunci mai avem. Există în momentul de față un proiect de act normativ care menționează că va intra în vigoare în septembrie. Eu cred că în septembrie e târziu pentru anul ăsta. Ce o să facem cu țăranul? Să-i spunem că din septembrie el, care are deja porcii grași aproape de 80-90 de kilograme, îi pregătește pentru sacrificare în decembrie, nu mai are voie să aibă scroafă, nu mai are voie să aibă purcei?
Dificil, dificil, doamna, foarte, doamna, foarte dificil. De acord, doamna Tănase, v-aș juca să extindem un pic sau să ne întoarcem, de fapt, la... Exact, întorcându-mă la procesatori, întorcându-mă dacă la... carnea de, de vită lucrurile stau mai bine sau la carnea de pui, pentru că imediat o să... La carnea de bovine, să știți că este o mare lipsă de carne de bovine pe piața din România. Dacă este să mă uit pe datele publicate de INS, în anul 2020, producția industrială de carne de bovine a scăzut cu aproximativ 20% față de anul 2019. Aceeași scădere s-a, dar bineînțeles mai mult mai mică, de 2,45, a fost înregistrată și la carnea de porc. În schimb, dacă e să ne uităm la importuri, vedem că în anul 2020 importurile de produse din carne și conserve au crescut cu 3,5, în timp ce exporturile au scăzut cu 12,6%. Deci balanța comercială în momentul de față, firește că este negativă în ceea ce privește exporturile. Un alt aspect cu care noi ne confruntăm este acest fenomen care prinde din ce în ce mai multă amploare, legat de ideea că într-o alimentație echilibrată, carnea nu este bună pentru sănătate și nu este bună nici pentru mediu. Este o idee falsă pe care noi o combatem atât la nivel național, cât și la nivel european, prin intermediul asociației unde facem parte, Clitravi, și încercăm de fiecare dată să spunem și să informăm corect consumatorul, astfel încât carnea reprezintă o sursă esențială de aminoacizi, de vitamine, de alți compuși bioactivi. Și ea trebuie să fie, este indispensabilă unei diete echilibrate. Deci mâncăm carne, mâncăm legume, mâncăm fructe și acest lucru este benefic pentru dezvoltarea armonioasă a organismului. Tot ca un aspect care, apropo de strategia de la fermă la furculiță, noua strategie a Comisiei Europene, există această tendință ca în programele de promovare pentru anul 2022, pentru promovarea cărnii și a produselor din carne să se aloce mai puțini bani, fonduri mai puține. În acest context, opinia noastră este că trebuie lucrurile privite pe sector și nu pe produs. Deci noi trebuie să ne gândim foarte bine, să ne gândim la metodele de producție, la faptul că există foarte multă tehnologie în ziua de astăzi, la faptul că există metode, există foarte multă inovare și nu trebuie să considerăm că a promova carnea sau produsele din carne este ceva care nu este sustenabil. Da, mulțumim pentru această prezentare, doamna Tănase. Te rog, Gabriel Gherghescu. Da, o scurtă completare. Un studiu făcut de, stai să nu greșesc, Comitetul Național pentru Supraveghere Macroprudențială. Da. Acolo, în acest studiu, știți foarte bine, sunt convins că dumneavoastră știți că sunteți în domeniu, există câteva recomandări pe care ar trebui să le facă către autoritățile române, începând de la minister până la asociații. V-aș spune că, sau vă readuc aminte că o recomandare spune așa: îmbunătățirea legislației privind certificarea și promovarea produselor agroalimentare, poate este nevoie să venim și noi la zi să spun cu această legislație, cel puțin în câteva segmente de produse agroalimentare. O altă recomandare: crearea și implementarea de către autorități prin dialog strâns cu reprezentanții asociațiilor de profil cu dumneavoastră, adică a unei strategii pentru promovarea produselor alimentare de calitate, inclusiv prin creșterea rolului schemelor de calitate. Am văzut că ne privește și Ștefan Pădure, președintele Asociației pentru Promovarea Produselor Românești.
Așa că... O să-l invităm poate ceva mai încolo să ne spună câteva cuvinte și domnul Pădure. Dar da, apropo adică... de tema pusă în discuție de tine, să ascultăm și opinia de la doamna Dana. Sigur, sunt câteva recomandări care ar trebui să se regăsească în acțiunile, în discuțiile, în primul rând în deciziile, dacă vreți, ale Ministerului Agriculturii de la noi. Da. Sigur că da, există aceste scheme de calitate de care să vă vorbesc probabil puțin mai încolo colegul meu, domnul Pădure. Noi susținem faptul că produsele pe care le facem sunt produse de calitate, sunt produse care respectă normele de siguranță alimentară. Și atunci când venim pe schemele de calitate europene, sigur că da, venim cu un plus, cu o plus valoare și venim cu produse care fie sunt specialități tradiționale garantate, fie sunt IGP-uri, cum e cazul salamului de Sibiu, sau cu denumirile de origine protejată. Mai departe, atâta vreme cât industria respectă absolut toate normele de siguranță, cât se depune foarte mult efort în introducerea și aducerea de tehnologii inovative, considerăm că nu poți să spui că un produs al industriei. Avem produse de calitate superioară și deci nu putem vorbi de o diferențiere foarte mare în ceea ce privește calitatea produselor. Vă mulțumesc. Mergem mai departe, Gabriel? Da, sigur, sigur. Dacă stăm foarte bine la acest capitol și nu e nimic de făcut, mă bucur că asta este reacția, asta este realitatea. Nu, deci eu nu am spus că nu este nimic, dar să ne înțelegem foarte bine. Este vorba de produsele, când se vorbește în special de aceste scheme de calitate, de produs românesc sau de produs autohton, așa, se vorbește în special de produsele, domnul Ștefan o să vă spună probabil, se vorbește în special de produsele care sunt ale micilor procesatori, de scheme de calitate foarte bine determinate. Deci despre acest lucru este vorba, în opinia mea. Sigur că da, aveți perfect dreptate. Eu credeam că o să sau sper că o să folosiți și o altă propunere făcută de acest Comitet Național care spune așa: punctarea sensibil suplimentară în orice schemă de sprijin oferită de autorități. Și aici sunt câteva detalii. Adică aceste recomandări ar trebui discutate mai hotărât, dacă vreți, din punctul meu de vedere, cu autoritatea care este Ministerul Agriculturii și să beneficiați. Dacă avem niște producători premium în România, ei trebuie sprijiniți și aceste propuneri și legislativ aproape ne dau voie să facem acest lucru, ar trebui să solicitați părerea mai serios la autorității. Noi avem un dialog firește cu Ministerul Agriculturii, în care când ne-am expus punctul de vedere vis-a-vis de posibile scheme de calitate și de propunerile care sunt în momentul de față existente, și firește vom acționa mai departe în consecință în dialogul pe care îl avem cu responsabilii din minister. Da, vă mulțumim, doamna Dana Tănase. Să mergem mai departe, îți propun, Gabi, și pentru că vorbim despre obiceiul de consum, despre, eu știu, rolul cărnii și în consum, avem deja, iată, câteva teme care sunt într-un fel discutate sau sunt discutate și pe plan european. Am să mai fac apel sau o să o rog acum pe doamna Georgiana Udrescu, vicepreședintele Asociației Naționale a Crescătorilor de Capre din România, CapriRom. Chiar mi-a transmis doamna Udrescu ideea că această carne de capră are niște calități mai speciale și sigur că îl rog și pe domnul profesor Van să mai aibă doar un pic de răbdare pentru că ajungem imediat și la domnia sa. Vă rog, doamna Udrescu, vă ascultăm. Bună ziua, salut toți invitații și mulțumesc pentru această invitație. Ce este drept, noi, crescătorii de capre, ca și export, exportăm nimic, adică nimic. Din păcate, suntem locul 2 la Uniunea Europeană la creșterea caprelor și nu avem această cultură pentru consumul de capră. Dacă tot Bruxelles militează pentru planul anticancer, avem specialiști care ne spun că această carne de capră conține acizii pinolei și conjugați care distrug celulele de cancer. De aceea trebuie să promovăm. Ne lipsește foarte mult promovarea nouă. Acele legi despre care se vorbea cu certificarea produselor. Eu insist pe
investiția în ameliorarea raselor. De exemplu, și România trebuie să aibă rase de capre de carne. Chiar dacă suntem cenușăreasa zootehniei, poate nu reprezentăm așa în ochii unor factori de decidenție o specie importantă, dar să știți că vă contrazic. În România au crescut foarte mult efectivele de capre și aceste produse sunt benefice pentru organism, atât laptele cât și carnea. Suntem în discuții cu mai mulți specialiști ca să putem să promovăm consumul de carne, trebuie să demonstrăm de beneficiile ei. De aceea vă mulțumesc că sunt și eu astăzi aici, cu toate că nu am să spun foarte mult despre export și despre consum, dar mă bucur că acești oameni importanți și ascultă opinia mea și sper să mă ajut să promovăm această carne de capră. România poate să exporte, în primul rând vreau să încurajăm consumul în intern, adică noi avem această hrană benefică și nu ne folosim de ea. Ne trebuie legislație, pentru a avea și noi produse la nivel european certificate. Ne trebuie foarte mulți bani pentru promovare. De exemplu, trebuie să învățăm să mâncăm sănătos. Dacă Bruxelles se vorbește despre aceste consum bio, despre planul anticancer, avem tot ce ne trebuie. Numai trebuie să ne aplecăm către anumite segmente care ne ajută să ajungem acolo unde își propună acest domn cu planul anticancer. Deci nu trebuie să renunțăm la carne, trebuie să o identificăm, carnea care ne ajută să distrugem acele celule canceroase. Despre export, ce să vă spun, abatoarele de carne pentru oi și capre sunt aceleași. Sunt foarte puține în România. Ai mei fermieri se bucură doar de sărbătorile pascale când își vând ghietul de la poarta fermei. Cu toate că eu îi ajut și îi consiliez pentru a respecta măsuri de biodiversitate, să-și protalieze, să respecte măsuri pentru a nu crea anumite probleme neplăcute. Dar avem nevoie de ajutor de la dumneavoastră, cei mai mari specialiști în domeniu. De încă o dată vă mulțumesc și sper ca pe viitor să fim și noi acolo niște exportatori importanți de carne de capră. Vorbesc peste câțiva ani buni. Vă mulțumesc de invitație și vă doresc succes tuturor. Rămâneți un pic, mie mi-a rămas în minte ce spunea Gabriel Gherghescu mai devreme, și anume încurajarea schemelor de calitate, chiar și prin finanțarea cu fonduri europene, cu punctarea lor mai... Uniunea Europeană pune mare preț pe schemele de calitate. Atunci putem crea, doamna Udrescu, și în zona, nu știu, producției de, poate de brânză de capră, niște scheme de tipul acesta? Cum vă gândiți? Da, există, da, și aș vrea să completez, iertați-mă ca să, rog, mai, rog, să nu mai fac o intervenție. Care sunt, spuneați că aveți nevoie de ajutor, care sunt două probleme pe care ați dorit să le rezolvați în domeniul dumneavoastră? Deci, în primul rând, promovarea, deci ne trebuie finanțare pentru a promova, clar nu ne permitem noi de la, ca și asociație. În al doilea rând, să investim mai mult pe ameliorarea raselor de carne, de capră, cred că și de oaie. Nu mă bag în sectorul ovin, dar cred că este nevoie. Din punct de vedere al raselor, ameliorarea, din câte știu eu, din 2015 există programe de ameliorare a raselor. Avem un număr mare de oi și de capre, raportat la celelalte țări, dar iată că după atâția ani de zile nu avem o oaie a cărei carcasă să se încadreze în clasificarea europeană pentru carne, nici pentru lapte, nu știu să avem o rasă care să fie crescută pentru lapte, pentru care producții bune de lapte, și nu știu să avem o rasă care să se încadreze în partea, dacă vreți, bună sau chiar în toată clasificarea europeană. Ceea ce spune multe, în primul rând, tradiția e tradiție, de acord, și o respectăm, dar din 2015 până acum s-au dus multe sute de milioane de euro pe ameliorare. Crescătorii au făcut, unele organizații serioase au făcut pași, dar la nivel de țară rezultatele din păcate nu se văd. La creșterea caprelor este... Puțin, vă rog, că mi-a stricat o mică la filo, pot să intervin? Da, de exemplu, să ne raportăm la țările Franța, Italia, Franța și Spania, care fac de foarte multe ani ameliorări, de 60 de ani, da? Ameliorări înseamnă să avem generații noi. Noi în 2014 când am început, am plecat de la zero. România nu mai avea absolut nimic pentru a începe programul de ameliorare și noi am început timid, dar avem rezultate. Nu vreau să mai aud acest că nu avem rezultate. Noi am muncit foarte mult. În 7 ani nu poți să ai niște rezultate extreme, dar am plecat de acolo dintr-o fermă în care masculii nu erau crotaliați, se făcea o metisare la un nivel foarte mare și acum suntem într-o zonă cât de cât, v-am spus, timid, dar am ajuns undeva. S-a făcut mai mult pe lapte, la capră, nu avem o rasă de carne, dar lucrăm la acest segment. Dar s-a făcut, să știți. E păcat să spunem tot timpul că s-a investit bani și nu s-a făcut. Vă rog noi să... care am început în sector
vedem rezultatele. Vă rog să îmi cer scuze dacă nu m-am exprimat cum trebuie și dacă ați înțeles greșit că am făcut observație. În niciun caz n-am vrut să se înțeleagă asta, încă o dată îmi cer scuze. Nu, am vrut eforturile dumneavoastră. Pentru că la minister se tot vorbește aceste aspecte. Da, am mulțumesc că mi-ați invitat să vin la Pireu. Da. Sectorul dumneavoastră în domeniul ameliorării este tânăr, să spunem, și mai aveți timp să obțineți rezultate. Mă refeream mai mult la partea de creștere a ovine. La ovine, da. Și la ovine nu este alta situație. Tot acolo suntem, da. Un pic de limpezire a sectorului n-ar strica, poate. Corect, da, absolut. Da, avem nevoie, dar să selectăm mai mult. În regulă, mergem mai departe și o să rugăm acum pe domnul profesor Ilie Van, președintele Uniunii Crescătorilor de Păsări din România, să ne vorbească despre contextul în care ne aflăm cu sectorul avicol. Știm bine, sectorul s-a consolidat, a spune eu, are și, nu știu, o concurență destul de serioasă, de multe ori din import, chiar din țări extracomunitare. A trecut și prin gripa aviară, pe care ne aducem aminte cu toții, sau nu știu, poate încă n-a trecut total, dar și toate aceste lucruri sunt de natură fie să îngrijoreze, fie să ne dea de gândit pentru viitor. Și atunci, domnule profesor Van, vă rugăm, vă ascultăm. În primul rând, mulțumesc pentru invitație și doresc să salut toată audiența. Mă bucur să particip la astfel de dezbatere. Cred că este nevoie de mai multe astfel de dezbateri și de colectarea tuturor problemelor și a soluțiilor pe care le propun chiar fermierii. Acum, sigur că vorbind strict de sectorul avicol, aș vrea să vă spun că din 2007 de la integrare în Uniunea Europeană, sectorul a avut o creștere ascendentă. Pur și simplu, în anii 2010-2012, ajunsesem să realizăm grad de autosuficiență cam 97%. Din păcate, anul trecut am intrat în suferință și vrem să dăm vina în principal pe această pandemie, care a făcut ca un lanț de distribuție important Horeca să se blocheze, 20-25% din producția de carne realizată în ferme să nu se mai poată comercializa prin acest lanț și evident că fermierii care aveau producția planificată la nivelul anului 2019 n-au putut să-și mai comercializeze producția. Ar trebui să stocheze carnea, deși 90% din carnea care se produce se vinde refrigerată, termen de valabilitate 70 zile, a trebuit să stocheze, să o congeleze, să coste foarte mulți bani. Toate eforturile pe care le-am făcut la nivel de Asociație Europeană și Uniunea Europeană și la nivel de guvern s-au soldat cu un refuz categoric de a sprijini fermierii pe acest stocaj de carne care a depășit limitele normalului. Pe lângă această situație, s-a mai confruntat și cu creșterea prețului la furaje datorită secetei, din cauza secetei și, bineînțeles, că a dus la creșterea prețurilor și costurilor de producție. Așa se face că în 2020 am coborât producția cu circa 17%, am urcat importurile cu circa 90%, am scăzut exporturile cu circa 5%, și ponderea importurilor în total producție internă a crescut la 40%. Noi considerăm că ăsta este un procent de alarmă, o limită de alarmă pentru autorități, pentru că deja la 40% pondere comerț intracomunitar, pentru că nu vorbim de importuri, țările terțe aproape că sunt inexistente în cazul României, cea mai mare carne se aduce din țările membre ale Uniunii Europene. Deci suntem într-o situație foarte delicată, mai ales prin faptul că fermierii au trebuit să coboare prețurile la poarta fermei. Avem astăzi cele mai mici prețuri la poarta fermei din Europa, atât la carne cât și la ouă. Practic, suntem sub costurile de producție, în timp ce consumatorul a mâncat mai scump. Adică, raportând la decembrie 2019, prețurile s-au redus la poarta fermei cu 10% la carne și cu 17% la ouă, iar consumatorul a mâncat cu 2% mai scump la carne și cu același preț la ouă. Deci, practic, și acest lucru a făcut ca sectorul să, sigur, să sufere, pentru că rulajul a dus la creșterea acestor stocuri. Sigur că noi sperăm să fie o treabă pasageră, numai că Institutul Național de Statistică, toate aceste cifre care vi le-am prezentat sunt de la Ministerul Agriculturii și de la
Institutul Național de Statistică. Am văzut raportul publicat de INS pe primele două luni ale anului și la porc și la pasăre, căderea continuă. Sperăm să se oprească, sperăm să se oprească și să găsim soluțiile cele mai potrivite, să redresăm sectorul. Acum, sigur că s-a vorbit aici foarte mult despre situația noastră de la nivel european. Și aș vrea să reamintesc tuturor că noi suntem într-o organizație comună de piață cu toate produsele și grupele de produse. Toate statele membre fac parte din aceeași organizație comună de piață. Toate statele membre beneficiază de aceleași politici agricole, toate statele membre beneficiază de aceleași norme de concurență și aceleași ajutoare de stat, care trebuie să fie egale. Niciun stat membru nu poate să aplice alte politici agricole decât cele de la nivelul Uniunii Europene și alte ajutoare de stat decât cele avizate și aprobate de comisie. Și atunci noi nu înțelegem niște lucruri, pentru că, adică, fermierii sunt disperați pentru că nu înțeleg cum este posibil ca peste 100.000 de tone de carne de pasăre să vină la prețuri sub prețul de comercializare în statele membre și sub prețul de cost al statelor respective. E, asta este o problemă care trebuie rezolvată. Noi nu știm care este instituția din România care trebuie să ocupe de treaba asta. Am cerut autorităților ca să existe o cooperare strânsă între toate instituțiile, pentru că sunt absolut convins că nu există o singură instituție care să rezolve problema, ci trebuie o cooperare strânsă între toate aceste instituții, să depisteze care sunt problemele, practicile comerciale neloiale, atât pe partea de comerț intracomunitar, cât și de partea de retailer, și să le eliminăm, pentru că niște fermieri care nu lucrează într-un mediu economic propice nu se pot dezvolta. Trebuie să fie foarte clar, atât timp cât ești competitiv ca și cost de producție la nivel european, ai aceleași costuri de producție cu toți ceilalți operatori din Uniunea Europeană, tu nu poți să te dezvolți, pentru că în piață îți vin 40% din produse la prețuri anormal de mici. Astea sunt lucruri care cred că trebuie foarte serios analizate de către autoritățile statului și eliminate, pentru că nu este posibil ca România, care are 10 milioane de hectare teren arabil, să nu poată să-și asigure decât în proporție de 85% grad de autosuficiență carne de pasăre. Este inadmisibil, având niște avantaje competitive nete altor state membre. Nu se poate să aduc carne din Olanda, care importă toate cerealele, iar eu să export cerealele și să nu pot să produc carne în România. Ce, chiar noi suntem mai proști, mai slab pregătiți, mai fără infrastructură? Avem facilități avicole, avem oameni, avem ferme, avem oameni cu pregătire superioară care lucrează în domeniul ăsta, chiar în ferme. Și nu putem să creștem producția. Legat de treaba asta, am scris autorităților în multe rânduri. Și ați văzut că și aici domnul Lato și-a adus în discuție problema statisticii. Păi, domnilor, nu avem statistică, pentru că nu facem un lucru simplu, care îl face toată lumea din Europa. Nu avem un sistem informațional de producție și de piață a produselor agroalimentare. Nu avem. Nu avem o instituție stabilită prin lege a pieței produselor agroalimentare. Nu avem structurile de piață care să funcționeze și funcționează în toate statele membre. La noi nu le avem. Nu le avem constituite. Avem 4 OIPA în toată agricultura și nu reușim să depășim bariera asta de 4 OIPA. OIPA care este o structură de piață care lucrează în toate statele membre și care este menționată expres în regulamentul 1308 din 2013, dar care la noi nu se avansează în direcția asta. Deci, am ascultat pe domnul director Pintea și îi mulțumesc foarte mult pentru tot ce a spus și vreau să îi felicit pe cei de la APIA, pentru că au făcut niște eforturi extraordinare să facă aceste plăți. Și fac aceste plăți. Problema este că dacă ne uităm în Tratatul de Funcționare al Uniunii Europene, articolul 39, acolo sunt obiectivele politice agricole comune stabilite în 1962, nemodificate până astăzi, s-au modificat instrumentele financiare, ele au rămas aceleași. Adică modernizarea fermelor, pe care o facem prin AFIR, asigurarea veniturilor fermierilor, garantarea veniturilor, o facem prin APIA.
Noi nu facem ultimele trei obiective. Stabilizarea piețelor, garantarea securității aprovizionării populației cu produse de calitate și la prețuri rezonabile. Astea trei obiective, la noi nu se vorbește de ele. Doamne, nu vorbește nimeni, nu se poate așa ceva. Nu se poate. Ne vom trezi că fermierii din România, de orice specie, nu numai de pasăre, vor fi înlocuiți de aceste importuri, de aceste terticuri care se întâmplă în piață și nu de azi de ieri. Avem cifre din 2000 încoace, din 90 încoace. Avem cifre cu evoluția acestor importuri. Doamne, nimeni nu s-a găsit în țara asta să se întrebe, doamne, dar poți să produci carne de pasăre cu 300 de euro? Cine produce în lumea asta ou cu un cent, cum venea la noi acum câțiva ani în România? Deci nu se poate așa ceva. Deci aici trebuie lucrat de către, împreună cu asociațiile, de către autoritățile statului și găsiți aceste soluții care nu sunt ale fermierilor. Fermierii înțeleg, comerțul este liber. Nu avem niciun fel de probleme cu comerțul corect. Fermierii sunt, cum să spun, supărați pe comerțul incorrect, care vine să nu mai producă eficiență în fermele proprii, ci să, de fapt, să-i aducă în faliment. Aici s-a vorbit ceva legat de programul de la fermă la furculiță. Și doamna Mihaela Gheghișan a ridicat o problemă a produselor biologice care se promovează foarte insistent la nivelul Comisiei Europene. Nu în creșterea animalelor. Creșterea animalelor în programul ăsta de la fermă la furculiță nu are obiective privind produsele biologice. Are doar cultura plantelor care trebuie să fie în 25% produse ecologice. Dar creșterea animalelor trebuie să fie, să se facă cu tehnologii curate. Și fie direct, adică nu folosim făinurile proteice de origine animală, fie indirect, nu folosește în cultura mare pesticide și îngrășăminte, care, bineînțeles, vor avea niște cereale mai curate și noi vom obține niște produse mai curate. Numai că toate aceste lucruri presează pe costul furajelor. Deci, practic, produce mai curat, dar vor fi cu costuri mai mari. Aceste producții vor fi cu costuri mai mari. Legat de biosecuritatea fermelor, aici trebuie neapărat să ne gândim că trebuie făcute investiții serioase. S-a spus aici de gripa aviară. Noi n-am avut gripa aviară în ultimii ani în ferme. Acum 2 ani, în 2019, am avut un singur focar la o fermă de găini mutare din Maramureș. S-a închis, n-am mai avut. Vreau să vă spun că în Europa, numai în ultimele 2 luni, sunt 1000 de focare. Statele membre din jurul nostru au sute de focare de gripa aviară. Deci, practic, un program de biosecuritate în România, la fermele avicole, programul de bunăstare superioară și programul de biosecuritate trebuie să fie permanent stimulat, a se investi și a se face. Gripa aviară este o boală de biosecuritate. De apei, la fermă, poți să scapi. Legat de calitate, și aici s-au ridicat câteva probleme și aș vrea să spun că, domnule, trebuie să luăm legislația europeană. Legislația europeană este foarte bună în domeniul nostru. Trebuie să o luăm de acolo și vă dau exemplu la pasăre. Există două acte, două regulamente, unul pe carne și unul pe ouă, de promovarea normelor, standardelor de producție și comercializare a cărnii de pasăre și de ouă. Asta legat și de acel raport al Comitetului de Macroprudențialitate. Există această legislație la nivel. Nu trebuie să facem minuni. Să o luăm de acolo, să o aplicăm. Uite, apropo am de... Înțeles. Domnule profesor... Am avut o idee, numai o secundă. Rog, ascultăm. Imediat, pentru că avem la telefon și pe domnul ministru. Dar vă rog, uitați-vă ideea și imediat îl vizităm. Vreau să vă spun că există... Ați văzut ordinul sau ordinul ANSVSA privind biosecuritatea. Câtă discuție s-a făcut pe media. A apărut regulamentul 429, care intră în vigoare peste 2 zile, este promovat în 2016 și care are absolut toate detaliile legate de bolile transmisibile de la animale la animale și de la animale la om. Deci eu cred că nu mai trebuie să mai facem altă legislație în România, să o luăm pe aia și să o aplicăm, pentru că eu zic că este suficient de bună.
Vă mulțumesc pentru această intervenție, domnule profesor. Acum îl avem la telefon pe domnul ministru al Agriculturii, domnul Adrian Oros. Bună ziua, domnule ministru, mulțumim pentru intervenție, pentru prezență. Bună ziua dumneavoastră și ascultătorilor noastre. Domnule ministru, v-aș ruga să începem discuția noastră și prezentarea dumneavoastră, plecând, poate vă propun de la ajutoarele naționale, nu tranzitorii, pentru că e o discuție legată de noile scheme de ajutor. V-aș ruga să ne spuneți câteva lucruri mai devreme și îl introduc și pe Gabriel Gherghescu, care este aici alături de noi. Gabriel, vorbea și despre faptul că totuși este o reducere de buget în ceea ce privește zootehnia. V-aș ruga să ne explicați cum vedeți și care sunt noile prevederi. Da. Noi am avut aceste discuții cu crescătorii de animale și în cadrul Ministerului încă de la votarea bugetului, pentru că bugetul pentru anul acesta a permis ca să continuăm toate schemele de sprijin, toate măsurile din bugetul național, dar la o intensitate mai redusă. Iar în cazul ajutorului național tranzitoriu s-a ajuns undeva la 50-55% din intensitatea de sprijin pentru anul trecut. Și împreună cu asociațiile am decis cum anume să împărțim acești bani care aveam la dispoziție. Singura modificare pe care am făcut-o și care a fost la cererea crescătorilor de bovine a fost aceea să încercăm să nu ne mai raportăm la acea dată istorică și să facem ca banii să ajungă la fermierii care acum au animale în gospodării. De aceea, ajutorul național tranzitoriu în cazul bovinelor pare foarte mic, este foarte mic. În schimb, restul banilor îi orientăm într-o schemă de sprijin de COVID, în așa fel încât banii să ajungă la fermieri care acum au numărul de animale real, de acum, nu la data din 2013, când de-a lungul anului trecut am avut zeci de discuții cu fermierii care nu erau de acord să dăm banii pe acea dată istorică, pentru că în multe cazuri, unii în 2013 aveau animale mai puține, iar acum aveau mai multe și li se părea corect să primească pe numărul real de animale, iar unii, destul de mulți, nu mai aveau animale, chiar deloc, sau aveau animale foarte puține comparativ cu 2013 și primeau în continuare acele sume. Și fiind bani de la bugetul național, am găsit această modalitate de a face ca banii să ajungă pe animale reale. În rest, ne-am raportat la plafoanele care le-am avut în buget și, într-adevăr, la ajutorul național tranzitoriu, atât în domeniul vegetal cât și în cel zootehnic, sumele sunt considerabil mai mici decât anul trecut. Sigur, speranța mea este ca la rectificare să reușim să mai adăugați niște sume. Da, da. Și anul trecut am pornit cu un buget mult mai mic și la ambele rectificări am avut șansa, noi cei de la Ministerul Agriculturii, să primim sume consistente în așa fel încât... Da, pentru că și cheltui banii și e un lucru esențial acesta în buget. Gabriel Gherghescu, te rog, Gabi, o... Bună ziua, domnule ministru! Temă pentru Bună ziua! Domnule. Mulțumim frumos pentru participare la emisiunea noastră, la discuția de astăzi. Vă readuc aminte, tema o reprezintă generic piața cărnii în România. Două întrebări, vă rog. Stadiul Planului Național Strategic și ce anume este prins în Planul Național Strategic în sectorul cărnii, sectorul creșterii animalelor și dacă ați avut în intenție să îmbinați, dacă vreți, ceea ce nu s-a făcut până acum, cultura mare cu zootehnia în sprijinul creșterii în România animalelor și nu... pozițiile, locurile 1-2 de pe podiumul exporturilor cu care ne tot lăudăm, că știți foarte bine, Spania cumpără porumb de la noi și ne vinde carne de porc. Da. Sigur, programul național strategic va începe efectiv noul program în 2023, dar în această perioadă suntem la, să zic așa, ultimele precizări care ne le mai cere Comisia privind Programul Național de Tranziție 2021-2022, unde avem 3,2 miliarde de euro pentru pilonul 2, deci pentru aceste măsuri. Și am considerat că este corect ca acele priorități și acele nevoi
care le-am identificat când am făcut analiza SWOT și analiza nevoilor pentru Programul Național Strategic, să le prindem încă în finanțări, încă de acum, din perioada de tranziție. De aceea, pentru integrarea producției, pentru că dumneavoastră vă referați la una din nevoile importante ale agriculturii românești, aceea de a integra producția primară și a corecta cât posibil deficitul comercial, balanța, care este negativă, din păcate, începând din 2016. Și atunci, pentru această măsură 4.1, fosta măsură 4.1, investiții în exploatații agricole, am alocat 760 de milioane de euro pentru perioada de tranziție. Și ca un termen de comparație, pentru întreaga perioadă 2014-2020, această măsură a fost bugetată cu 840 de milioane. Și am făcut acest lucru pentru că vrem ca să integrăm producția la nivel de, la nivel de fermă. Și ca să nu mai fie o concurență între diversele domenii de activitate, în așa fel încât într-o anumită zonă sau într-un anumit domeniu de activitate care ar primi puncte mai multe să meargă majoritatea sumelor, am splitat în 7 submăsuri această măsură, în așa fel încât să avem și pentru sectorul legumicol, și pentru sectorul vegetal, și pentru sectorul zootehnic, unde avem 300 de milioane de euro pentru sectorul zootehnic. Deci din cei 760 de milioane, în următorii 2 ani, 300 de milioane de euro sunt pentru, mai corect spus, 299 sunt pentru sectorul zootehnic și pentru zona montană, tot în sectorul zootehnic, separat 60 de milioane. Deci, practic, o sumă aproape jumătate din această măsură de investiții în ferme, în exploatații agricole, se duce către acest sector zootehnic, dar, repet, încercăm să legăm producția primară de depozitare și procesare, pentru că asta este problema principală, să încercăm să nu mai, exportăm produse primare cu valoare adăugată mică și să exportăm, dacă e cazul să exportăm, hrană procesată. Dar, în primul rând, să ne asigurăm consumul intern. Pentru că, cu siguranță, dumneavoastră ați discutat în această perioadă de când ați început emisiunea, cum stăm cu deficitul și la balanței la carne pe toate speciile și nu stăm foarte bine, mai ales la carnea de porc. Da. Te rog, Gabi. O singură întrebare, vă rog, domnule ministru. Pentru sprijinirea sectorului cărnii de porc, avem în România o lege a reproducției. Se vorbește de reproducție de foarte mulți ani de zile în acest domeniu în România, pornind de la celebrele, să le spunem, importuri, între ghilimele, de purcei din Danemarca, Olanda și așa mai departe. De ce nu putem să avem noi reproducția noastră? Într-un final a fost elaborată această legea reproducției, dar ca și legea irigațiilor, care sună foarte frumos pe hârtie și este așa de un mare viitor, nu are sursă de finanțare. Legea reproducției a dat satisfacție și o gură de aer crescătorilor din domeniu, dar a doua zi au constatat că această lege nu are finanțare și nu se poate aplica. Ați avut în vedere, aveți în vedere, s-a întâmplat ceva cu această lege să poată fi operațională, să se poată gândi de aici înainte cei din domeniu la ea? Pentru că bani de la bugetul național nu au fost și nici nu o să fie anul acesta, cu siguranță, după un an de criză. Tocmai de aceea vă spuneam, în bugetul PNDR de tranziție am pus 350 de milioane din 760 pentru zootehnie. Și de aici se pot finanța inclusiv fermele de reproducție. Noi, în paralel, sigur că am prins și negociem și în Programul Național de Reziliență și Relansare Economică. Este unul din proiectele cu care negociem cu Comisia, dar nu știm care va fi rezultatul negocierilor, câte dintre proiecte, pentru că fiecare minister ne-a dus cu mai multe proiecte. Noi avem proiectul care îl considerăm noi principal, cel legat de irigații, de gestionarea apei, dar avem și acea rețea de depozite pentru produse românești și avem depus și proiectul privind reproducția la relansarea creșterii porcului. Sigur, l-am legat și de eradicarea pestei porcine africane, pentru că nu poți să te duci să ceri la Europa bani pentru reproducție și în același timp țara
este plină de pestă porcină africană. Și în așa fel am scris acel proiect, așa l-am fundamentat, încât am spus că vom, pe de o parte, vom relansa creșterea porcului prin stimularea reproducției în țară, dar în același timp prin înăsprirea regulilor de biosecuritate ca să reușim să controlăm această boală. Deci avem două tentative de finanțare, una prin PNRR, care este negociată, în negociere, și cealaltă care este foarte clară în Programul Național de Tranziție, unde sunt, repet, sume pentru zootehnie, aici pentru toată zootehnia, 350 de milioane de euro în următorii 2 ani. Domnule ministru, eu mai am doar o întrebare, două foarte rapide înainte de a vă mulțumi pentru prezență. Sigur, dacă Gabriel Gheorghescu vrea să completeze cu altă întrebare, cu mare plăcere. Vreau să vă întreb de Planul Național de Redresare și Reziliență, dar ați răspuns, ați anticipat. Mi-a rămas în minte ceea ce spunea domnul profesor Van mai devreme, și anume importuri de la prețuri de dumping care vin în ceea ce este carnea de pui. Și sigur, poate nu ministerul sau nu numai ministerul, dar vedeți niște măsuri care s-ar putea lua vis-a-vis de această temă, respectiv importuri care vin la prețuri foarte mici pe piața românească, dacă, sigur, intrăm într-o zonă europeană și trebuie să gândim într-o zonă europeană acest lucru, dar dacă se poate lua vreo măsură. Și în punctul 2, spuneți-ne cum vedeți evoluția sectorului zootehnic și a industriei de carne în acord, sigur, cu politica agroalimentară a Comisiei Europene, despre care am discutat și noi în câteva rânduri aici. Vă mulțumesc! Da, discuțiile legate de prețurile de dumping, mai ales din Polonia, pentru că asta este, știm cu toții că de acolo, în primul rând, vin, noi le-am mai avut, și mai ales în zona cărnii de pasăre, și am discutat și cu foarte mulți crescători din România, care nu explicau cum se pot obține asemenea prețuri, pentru că și la noi se aplică practic aceleași tehnologii. Și sigur, toată presupunerea, dar nedemonstrată, este că acolo se fac și altfel de subvenții mascate, pentru că nimeni nu explică prețurile la care reușesc să ajungă pe rafturile din România. Și până când vom găsi alte pârghii, în primul rând trebuie să folosim singura pârghie pe care noi o avem, cumpărătorul. Să încercăm, cum fac foarte multe alte state, să încercăm să căutăm să cumpărăm produse autohtone, chiar dacă aparent uneori ele par puțin mai scumpe. Mai scumpe, dar în foarte multe țări funcționează, să știți, acest de mecanism acord de reglaj din partea cumpărătorului, până se ajunge la alte pârghii. Deocamdată nu pot să promit că vom găsi alte pârghii. Mă uit și eu pe buget, mă uit pe realități, mă uit pe cerințele europene, iar acele pârghii, sigur, când le vom identifica, va trebui să le și finanțăm. Și decât să lansez așa niște vorbe în vânt, să creez niște așteptări, mai bine nu. De acord, te rog. Domnule te rog. Ministru, iertați-mă, o scurtă precizare, vă rog. De ani de zile știu eu că se vorbește de aceste subvenții mascate, ați spus dumneavoastră, în special când vorbim despre comerțul pe care îl avem cu Polonia. Repet, de ani de zile. Sunteți ministrul agriculturii și un decident politic. Sunt două căi, mi le imaginez eu. Dacă acolo funcționează aceste subvenții mascate și nu se întâmplă nimic, de ce nu ne-am putea inspira de acolo? Că înțeleg că dacă nu s-a întâmplat nimic de ani de zile, iată cum funcționează economia poloneză. Și a doua direcție, de ce nu există niște măsuri la nivel european care să facă în așa fel încât aceste subvenții mascate să mai fie posibile, ele influențând țările cel puțin din jur în relațiile comerciale? Pentru că, în primul rând, deocamdată sunt doar suspiciuni pe care eu, ca și dumneavoastră, le-am auzit. Încă nimeni nu le-a demonstrat, niciun for european n-au demonstrat acest lucru, doar că fiecare își explică prețurile acestea mici doar prin aceste subvenții mascate. Nimeni nu găsește o altă explicație logică, și de aceea până acum nici un for european nu a reușit să nici să demonstreze și nici să ia măsuri în consecință. Iar în momentul în care am identificat acele subvenții mascate, ar trebui în primul rând să identificăm și sursele financiare, care, repet, anul acesta, bugetul
în general, numai bugetul al Ministerului Agriculturii a fost afectat foarte mult de criza sanitară și criza economică de anul trecut. Avem la dispoziție resurse bugetare mult mai mici decât cele de anul trecut, de aceea preocuparea noastră este acum mai mult către programul de tranziție și către PNRR, să reușim să tragem în următorii ani cât mai mulți bani de acolo. Pentru că în economia românească, care dă semne de revigorare, banii vor veni în anii următori, dacă vom trece cu bine peste această criză sanitară și economică. Domnule ministru, scuzați-mă, încă o întrebare sigur mai generală de la domnul Gheorghe Terheș, care se află în audiența noastră. Ne întreabă cum am putea să creștem gradul de zootehnizare a agriculturii. Sigur că ne dorim acest lucru, ați menționat mai devreme, sunt niște sume alocate în aceste proiecte, probabil că aici este principalul pas. Mai vedeți și alte măsuri care se pot lua? În primul rând, alocarea de sume și insist pe sumele europene pe care le putem atrage, că e păcat, sunt niște bani foarte mulți pe care trebuie să-i atragem, pe de o parte. Pe de altă parte, să avem o grijă mai mare față de materialul genetic. Și aici mă întorc iarăși la problema ameliorării reale, în așa fel încât toți crescătorii de animale să obțină sau să aibă niște animale cu însușiri morfoproductive foarte bune, care să facă ca produsele finale să fie vandabile. Aici mai avem mult de lucru în partea aceasta de ameliorare și trebuie să lucrăm puțin și la modul cum funcționează registrele, cât de fidele sunt datele de acolo, în așa fel încât să fie o încredere foarte mare în acest registru de ameliorare și orice crescător care vrea să-și procure reproducător de valoare dintr-un registru să aibă certitudinea că acel reproducător va transmite acele însușiri morfoproductive care să facă activitatea rentabilă. Vă mulțumim pentru intervenția dumneavoastră, pentru explicații și pentru informații. Vă așteptăm sigur și cu următoare ocazie la dezbaterile și la emisiunile noastre. A fost alături de noi domnul ministru Adrian Oros, ministrul Agriculturii și Dezvoltării Rurale. Doar să fac o precizare, încă o dată îi mulțumim domnului ministru, să fac o precizare pentru că m-am uitat și eu pe notițe, să zic așa, și discutăm iată intens despre industria de carne de pui din Polonia. Industria aceasta de creștere a puilor a fost susținută de utilizarea făinei de soia modificată genetic, importată din America de Sud în cea mai mare parte, dar și din Statele Unite, ca urmare a unei derogări de la legea din 2006, care interzicea utilizarea furajelor modificate genetic acordată de Parlamentul polonez până în anul 2020. Nu știm dacă a fost pronunțită derogarea, n-am această informație, dar poate fi o explicație vis-a-vis de dezvoltarea industriei de carne de pui. Acum, sigur că... Dacă această informație este esențială, dar în același timp vreau să vă rog să ne îndreptăm și către concluzii și către finalul dialogului nostru, dezbaterii noastre, nu lui pe domnul Ștefan Pădure, o să-l rog să ne spună și câteva cuvinte. Dar până atunci, domnule profesor Van, o concluzie. Se leagă ceea ce spuneam mai devreme de utilizarea acestei făini de soia modificată genetic? Trebuie spus că soia modificată genetic este permisă, a fi importată în Uniunea Europeană, ea nu poate fi cultivată, soia modificată genetică în Uniunea Europeană. Deci toată Uniunea Europeană importă soia modificată genetic, folosește în hrana animalelor de fermă, dar nu poate să cultive. Asta este. Și cam 40 de milioane de tone de soia vin anual sau șroturi de soia vin anual în Uniunea Europeană, din statele care cultivă suprafețe foarte mari de soia, dar modificată genetic. Trebuie să reținem că în lume cam 99% din toată suprafața, sau hai, poate exagerez, 95% din toată suprafața este modificată genetic. Doar Europa nu cultivă modificat genetic. Vă mulțumesc. Domnule Ștefan Pădure, dacă sunteți alături de noi, v-aș ruga, și am văzut că ați trimis și câteva mesaje interesante, v-aș ruga să ne spuneți la final câteva lucruri legate de marketingul privind produsele agricole, de scheme de certificare de calitate. Este zona dumneavoastră de expertiză.
Dacă ne auzim, vă ascultăm. Da, eu vă aud, sper că m-auziți și dumneavoastră bine. Bună ziua, da, da, tuturor! Ziua. A fost o discuție foarte interesantă în care s-a atins aproape la fiecare dintre vorbitori zona de informare a consumatorului și de calitate, lucru care acum 5 ani cred că nici nu intra în vocabularul nostru. Dar, așa cum domnul ministru a spus în luna mai 2020, că singura modalitate inteligentă de a ajuta producătorii români este, fără a intra în infringement, este folosirea schemelor de calitate, cred că trebuie să urmăm această cale, pentru că de atunci n-am mai văzut acțiuni în cadrul ministerului pentru crearea schemelor de calitate în așa fel încât să avem produse eligibile la finanțare. Mecanismul pe care și domnul ministru și alți colegi l-au spus, atunci când avem două produse din Polonia cu un produs din Polonia și un produs din România, să spunem la carnea de pui, dacă tu nu poți să intervii în procesul de producție și să ajuți producătorul, de la ieșirea pe poarta fabricii până la punerea produsului pe piață la consumator, avem între 30 și 50% costuri. Statele membre, prin aceste mecanisme al schemelor de calitate, intervin și finanțează. De aceea produsul polonez este chiar mai ieftin decât produsul românesc pe piața românească. Am pus un raport sinteză FAO, făcut cu modelul Poloniei. Ne spun exact ceea ce fac. Nu este o presupunere. Se poate citi acolo, este o analiză pe 7 state, avem modelul polonez, deci schemele de calitate pentru noi, știți foarte bine ce se întâmplă la nivel european, cum sunt folosite, ce bugete avem. Ba mai mult, avem 10 milioane de euro în PNDR, pe măsura 3.2, informarea și promovarea producătorului. Din păcate, suntem puțin blocați în interior, blocați și de către unii colegi de-ai noștri, dar și din alte părți, din neînțelegerea mecanismului. Dacă alte state o fac, de ce să nu o facem și noi? Nu ar trebui să mai inventăm încă o dată roata. Și încă un lucru pe care voiam să-l spun, nu se diminuează bugetele, din păcate, pe promovarea cărnii și a vinului, ci vor dispărea. Noua politică, și chiar în cadrul Comitetului Economic și Social, vom avea european, voi avea o întâlnire cu comisarul în care îi voi pune acest lucru, această întrebare, de ce se conexează politica de promovare a fermierilor cu planul anticancer. Pentru că dacă vrei să interzici consumul sau vrei să faci o diminuare a consumului, tu trebuie să ai ca la țigări o politică în care nimeni să nu mai poată face promovare. Tu, de fapt, oprești fermierii, faci nesustenabili acolo unde ai investit în activitatea de construirea fabricilor, de reconversia viței de vie și totuși acestea reprezintă valori europene, sunt produse europene care au cea mai mare pondere la exportul în țările terțe. Deci sunt puțin antagonice și anacronice măsurile care se iau în viitor. Din păcate ne vor afecta și ar trebui să facem parte, să fim implicați. Chiar am transmis o scrisoare europarlamentarilor noștri pentru că se va discuta acest aspect și comisarul va fi pus în discuție. Din păcate, domnul Timmermans este susținător al acestor elemente care ies din valorile noastre europene. Din păcate. Mulțumesc! Vă mulțumesc! Vă propun să mai tragem doar câteva concluzii aici împreună cu Gabriel Gheorghescu în studioul RFI, pentru că nu mai avem timp să mai facem așa un tur cu speakerii noștri invitați. Le mulțumesc pentru prezență, evident. Dar, Gabriel Gheorghescu, am trecut, cred că, prin destul de multe teme. Înțelegem că bugetul pentru anul acesta, cel puțin, este restrâns pentru susținerea sectorului zootehnic, dar sunt bani care trebuie cheltuiți. E adevărat, dar, vezi, bugetul nu este restrâns mai pentru România. Bugetul este restrâns pentru toate țările din Uniunea Europeană. Bugetul este restrâns și pentru mine, și pentru tine, și pentru fiecare cumpărător. Pentru că dacă rezultatul muncii acestor oameni nu este cumpărat, munca este inutilă. Așa că ideea asta cu bugetul restrâns este la toată lumea. Deci suntem pe același nivel, dacă vrei. De același acord. Nivel sau intensitatea problemelor. Pe de altă parte, am constatat și oamenii din domeniu ne-au spus că există reglementări, pârghii, direcții, directive pe care nu le folosim. Cum se întâmplă de obicei, considerăm că sunt prea multe, nu le citim, nu le băgăm în seamă, credem că noi în multe domenii facem mult mai bine pentru producătorii noștri și pentru consumatori, ne folosim instrumentele care sunt puse la dispoziție de Uniunea Europeană, unele dintre ele obligatorii. Un buget mai restrâns trebuie să ne facă să folosim alte pârghii, alte pârghii mai inteligente, mai speciale față de anii trecuți.
Iată, Uniunea Europeană, pornind de la combaterea cancerului, pornind de la reorientarea sistemului alimentar, de la reorientarea, se discută despre reorientarea finanțărilor, despre alte surse din care să fie surse financiare din care să fie susținută agricultura, nu ca cele de până acum. Deci se întâmplă o reorientare la nivelul Uniunii Europene, așa, și noi trebuie să privim lucru în acest domeniu de aici încolo. Noi rămânem cumva ancorați într-o tradiție că suntem păstori, crescători de oi, avem 10 milioane de oi și cam atât este suficient. Vorbea cineva mai devreme despre exportul de oi în Franța. Au fost nenumărate colaborări între crescătorii de oi din Franța și crescătorii de oi din România. O parte a crescătorilor de oi. Pentru îmbunătățirea raselor, pentru că piața europeană vrea altceva decât vrea piața cu cetățenii musulmani, spre exemplu. Da? Nu s-a reușit nicio înțelegere. Noi mergem pe ideea că munții sunt ai noștri, cu mioarele noastre și suntem niște producători de lână și de piele. Pielea nu mai folosește nimeni. Lâna nu are un fir, o calitate așa de bună ca să poți să scoți economic un fir bun din care să poți face ceva. Morala a ceea ce spui, Gabriel Gheorghesu, și să închidem poate rotund această dezbatere, este că ne trebuie mai multă, să spunem, imaginație, mai multă informație și mai multă deschidere, mai multă flexibilitate pentru a ne adapta la noua situație în care se află agricultura europeană, poate chiar cea mondială. Nu? Și o viziune, văd, l-am ascultat și pe domnul ministru, sincer, eu n-am văzut o viziune, ceva de genul peste 10 ani, vreau ca România să aibă asta, asta și asta. Bun. A spus că am părțit banii, mi-am și notat pe aici pe undeva, în așa fel încât toată lumea, pe principiul, să dăm câte puțin să ajungă la toți. Toată lumea să fie mulțumită. Bun, deci ne trebuie și o viziune. Despre toate acestea vom discuta în emisiunile noastre Rural, pe care le puteți asculta la RFI în fiecare luni seara la ora 20. Și ca să fiu corect și față de Gabriel Gheorghescu, cu siguranță le vor fi dezbătute și la Viața Satului, nu, Gabriel? Sigur că da. Ne oprim astăzi aici. Le mulțumesc speakerilor noștri, invitaților noștri, le mulțumesc pentru prezență, pentru timpul pe care și l-au alocat, pentru ideile pe care ni le-au expus. Rămânem alături de agricultură, de mediul rural. Gabriel Gheorghescu și Constantin Rudnitski vă spun să aveți o zi bună în continuare și să aveți și rezultate bune în ceea ce faceți. Numai bine! La revedere!